Iov, capitolul 1. Era în țara Uz un om care se numea Iov, și omul acesta era fără prihană și curat la suflet. El se temea de Dumnezeu și se abătea de la rău. I s-au născut 7 fii și 3 fete. Avea 7.000 de oi, 3.000 de cămile, 500 de perechi de boi, 500 de măgărițe și un foarte mare număr de slujitori. Și omul acesta era cel mai cu vază din toți locuitorii răsăritului. Fiii săi se duceau unii la alții și dădeau rând pe rând câte un ospăț. Și pofteau și pe cele 3 surori ale lor să mănânce și să bea împreună cu ei. Și după ce treceau zilele de ospăț, Iov chema și sfințea pe fiii săi, se scula dis de dimineață și aducea pentru fiecare din ei câte o ardere de tot, căci zicea Iov: poate că fiii mei au păcătuit și au supărat pe Dumnezeu în inima lor. Așa avea Iov obiceiul să facă. Fiii lui Dumnezeu au venit într-o zi de s-au înfățișat înaintea Domnului și a venit și Satana în mijlocul lor. Domnul a zis Satanei: de unde vii? Și Satana a răspuns Domnului: de la cutreierarea pământului și de la plimbarea pe care am făcut-o pe el. Domnul a zis Satanei: ai văzut pe robul meu Iov? Nu este nimeni ca el pe pământ. Este un om fără prihană și curat la suflet, care se teme de Dumnezeu și se abate de la rău. Și Satana a răspuns Domnului: oare degeaba se teme Iov de Dumnezeu? Nu l-ai ocrotit tu pe el, casa lui și tot ce este al lui? Ai binecuvântat lucrul mâinilor lui și turmele lui acopăr țara. Dar ia întinde-ți mâna și atinge-te de tot ce are și sunt încredințat că te va blestema în față. Domnul a zis Satanei: iată, îți dau pe mână tot ce are, numai asupra lui să nu întinzi mâna. Și Satana a plecat dinaintea Domnului. Într-o zi, pe când fiii și fiicele lui Iov mâncau și beau vin în casa fratelui lor celui dintâi născut, a venit la Iov un sol care a zis: boii arau și măgărițele pășteau lângă ei. Și s-au aruncat niște sabeeni asupra lor, i-au luat și au trecut pe slujitori prin ascuțișul săbiei. Numai eu am scăpat ca să-ți dau de știre. Pe când vorbea el încă, a venit un altul și a zis: focul lui Dumnezeu a căzut din cer și a aprins oile și pe slujitorii tăi și a ars de tot. Numai eu am scăpat ca să-ți dau de știre. Pe când vorbea el încă, a venit un altul și a zis: niște haldeeni, înșirați în 3 cete, s-au aruncat asupra cămilelor, le-au luat și au trecut pe slujitor prin ascuțișul săbiei. Numai eu am scăpat ca să-ți dau de știre. Pe când vorbea el încă, a venit un altul și a zis: fiii tăi și fiicele tale mâncau și beau vin în casa fratelui lor întâi născut. Și deodată a venit un vânt mare de dincolo de pustie și a izbit în cele 4 colțuri ale casei. Casa s-a prăbușit peste tineri și au murit. Și am scăpat numai eu ca să-ți dau de știre. Atunci Iov s-a sculat și-a sfâșiat mantaua și și-a tuns capul. Apoi, aruncându-se la pământ, s-a închinat și a zis: gol am ieșit din pântecele mamei mele și gol mă voi întoarce în sânul pământului. Domnul a dat și Domnul a luat. Binecuvântat fie numele Domnului. În toate acestea, Iov n-a păcătuit deloc și n-a vorbit nimic neconvincios împotriva lui Dumnezeu. Romanian Bible Reading. Job, chapter 2. Iov, capitolul 2. Fiii lui Dumnezeu au venit într-o zi de s-au înfățișat înaintea Domnului. Și a venit și Satana în mijlocul lor și s-a înfățișat înaintea Domnului. Domnul a zis Satanei: de unde vii? Și Satana a răspuns Domnului: de la cutreierarea pământului și de la plimbarea pe care am făcut-o pe el. Domnul a zis Satanei: ai văzut pe robul meu Iov? Nu este nimeni ca el pe pământ. Este un om fără prihană și curat la suflet. El se teme de Dumnezeu și se abate de la rău. El se ține tare în neprihănirea lui și tu mă îndemni să-l pierd fără pricină. Și Satana a răspuns Domnului: piele pentru piele. Omul dă tot ce are pentru viața lui.
Dar ia întindeți mâna și atinge-te de oasele și de carnea lui și sunt încredințat că te va blestema în față. Domnul a zis Satanei: Iată, ți-l dau pe mână, numai cruță-i viața. Și Satana a plecat dinaintea Domnului. Apoi a lovit pe Iov cu o bubă rea din talpa piciorului până în creștetul capului. Și Iov a luat un ciop să se scarpine și a șezut pe cenușă. Nevastă sa i-a zis: Tu rămâi neclintit în neprihănirea ta, bleastă-mă pe Dumnezeu și mori. Dar Iov i-a răspuns: Vorbești ca o femeie nebună. Ce, primim de la Dumnezeu binele și să nu primim și răul? În toate acestea, Iov n-a păcătuit deloc cu buzele lui. 3 prieteni ai lui Iov, Elifaz din Teman, Bildad din Șuah și Țofar din Naama, au aflat de toate nenorocirile care îl loviseră. S-au sfătuit și au plecat de acasă să se ducă să-i plângă de milă și să-l mângâie. Ridicându-și ochii de departe, nu l-au mai recunoscut și-au ridicat glasul și-au plâns, și-au sfâșiat mantalele și-au aruncat cu țărână în văzduh deasupra capetelor lor. Și-au șezut pe pământ lângă el 7 zile și 7 nopți, fără să-i spună o vorbă, căci vedeau cât de mare este durerea. Iov, capitolul 3. După aceea, Iov a deschis gura și a blestemat ziua în care s-a născut. A luat cuvântul și a zis: Blestemată să fie ziua în care m-am născut și noaptea care a zis: S-a zămislit un copil de parte bărbătească. Prefacă-se în întuneric ziua aceea, să nu se mai îngrijească Dumnezeu de ea din cer și să nu mai strălucească lumina peste ea, să o cuprindă întunericul și umbra morții, nori groși să vină peste ea și neguri de peste zi să o înspăimânte. Noaptea aceea să o acopere întunericul, să piară din an, să nu mai fie numărată între luni. Da, stearpă să fie noaptea aceea, ducă-se veselia din ea. Blestemată să fie de cei ce blastămă zilele, de cei ce știu să întărâte leviatanul, să se întunece stelele din amurgul ei, în zadar să aștepte lumina și să nu mai vadă genele zorilor zilei, căci n-a închis pântecele care m-a zămislit, nici n-a ascuns suferința dinaintea ochilor mei. De ce n-am murit în pântecele mamei mele? De ce nu mi-am dat sufletul la ieșirea din pântecele ei? De ce am găsit genunchi care să mă primească și țâțe care să-mi dea lapte? Acum aș fi culcat, aș fi liniștit, aș dormi și m-aș odihni, cu împărații și cei mari de pe pământ, care și-au zidit falnice morminte, cu domnitorii care aveau aur și-au umplut casele cu argint, sau n-aș mai fi în viață, aș fi ca o stârpitură îngropată, ca niște copii care n-au văzut lumina. Acolo nu te mai necăjesc cei răi, acolo se odihnesc cei slăiți de puteri. Acolo cei puși în lanțuri sunt lăsați toți în pace, nu mai aud glasul asupritorului. Cel mic și cel mare sunt tot una acolo, și robul scapă de stăpânul său. Pentru ce dă Dumnezeu lumină celui ce sufere și viață celor amărâți la suflet, care așteaptă moartea și nu vine, măcar că o doresc mai mult decât o comoară, căci n-ar mai putea de bucurie și de veselie dacă ar găsi mormântul? Pentru ce, zic, dă el lumină omului care nu știe încotro să meargă, pe care îl îngrădește Dumnezeu de toate părțile? Suspinurile îmi sunt hrana de toate zilele și jalea mi se varsă ca apa. De ce mă tem, aceea mi se întâmplă. De ce mi-e frică, de aceea am parte. N-am nici liniște, nici pace, nici odihnă și necazul dă peste mine. Iov, capitolul 4. Elifaz din Teman a luat cuvântul și a zis: Dacă vom îndrăzni să-ți vorbim, te vei supăra? Dar cine ar putea să tacă? De multe ori tu ai învățat pe alții și ai întărit mâinile slăbite. Cuvintele tale au ridicat pe cei ce se clătinau și au întărit genunchii care se îndoiau. Și acum, când este vorba de tine, ești slab. Acum, când ești atins tu, te turburi. Nu este frica ta de Dumnezeu sprijinul tău? Nădejdea ta nu-i neprihănirea ta? Adu-ți aminte, te rog,
Care nevinovat a pierit? Care oameni neprihăniți au fost nimiciți? După câte am văzut eu, numai cei ce ară fără de legea și seamănă în religiuirea îi seceră roadele. Aceia pierd prin suflarea lui Dumnezeu, nimiciți de vântul mâniei lui. Mugetul leilor încetează, dinții puiilor de lei sunt zdrobiți. Leul bătrân pierde din lipsă de pradă și puiile oaibcei se risipesc. Un cuvânt s-a furișat până la mine și urechea mea i-a prins sunetele ușoare. În clipa când vedenile de noapte frământă gândul, când oamenii sunt cufundați într-un somn adânc, m-a apucat groaza și spaima și toate oasele mi-au tremurat. Un duh a trecut pe lângă mine, tot părul mi s-a zbârlit ca ariciul. Un chip cu o înfățișare necunoscută era înaintea ochilor mei și am auzit un glas care șoptea încetișor: Fi va omul fără vină înaintea lui Dumnezeu? Fi va el curat înaintea celui ce l-a făcut? Dacă n-are încredere Dumnezeu nici în slujitorii săi, dacă găsește el greșeli chiar la îngerii săi, cu cât mai mult la cei ce locuiesc în casele de lut, care își trag obârștia din țărână și pot fi zdrobiți ca un vierme. De dimineață până seară sunt zdrobiți, pierd pentru totdeauna și nimeni nu ține seama de ei. Li se taie firul vieții, mor și tot n-au căpătat înțelepciunea. Iov, capitolul 5. Strigă acum, cine îți va răspunde? Căruia dintre sfinți îi vei vorbi? Nebunul pierde ucis de mânia lui, prostul moare ucis de aprinderea lui. Am văzut pe un nebun prinzând rădăcină, apoi deodată i-am blestemat locuința. Fiii lui n-au noroc, sunt călcați în picioare la poartă și nimeni nu îi scapă. Secerișul lui este mâncat de cei flămânzi, care vin să-l ia chiar și din spini, și averile lui sunt înghițite de oameni însetați. Nenorocirea nu răsare din țărână și suferința nu încolțește din pământ. Omul se naște ca să sufere, după cum scânteia se naște ca să zboare. Eu aș alerga la Dumnezeu, lui Dumnezeu i-aș spune în cazul meu. El face lucruri mari și nepătrunse, minuni fără număr. El varsă ploaia pe pământ și trimite apă pe câmpii. El înalță pe cei smeriți și izbăvește pe cei necăjiți. El nimicește planurile oamenilor vicleni și mâinile lor nu pot să le împlinească. El prinde pe cei înțelepți în viclenia lor și planurile oamenilor înșelători sunt răsturnate. Dau peste întuneric în mijlocul zilei, bâșbâie ziua în amiaza mare ca noaptea. Astfel Dumnezeu ocrotește pe cel slab împotriva amenințărilor lor și scapă din mâna celor puternici. Așa încât nădejdea sprijinește pe cel nenorocit, iar fără de legea își închide gura. Ferice de omul pe care îl ceartă Dumnezeu, nu ne socotim mustrarea celui atotputernic. El face rana și tot el o leagă, el rănește și mâna lui tămăduiește. De 6 ori te va izbăvi din necaz și de 7 ori nu te va atinge răul. El te va scăpa de moarte în vremea de foamete și de loviturile sabiei în vremea de război. Vei fi la adăpost de piciul limbii, vei fi fără teamă când va veni pustiirea. Vei râde de pustiire ca și de foamete și nu vei avea să te temi de fiarele pământului, căci vei face legământ până și cu pietrele câmpului și fiarele pământului vor fi în pace cu tine. Vei avea fericire în cortul tău, îți vei găsi turmele întregi, îți vei vedea sămânța crescându-ți și odraslele înmulțindu-se ca iarba de pe câmp. Vei intra în mormânt la bătrânețe ca snopul strâns la vremea lui. Iată ce am cercetat și așa este. Ascultă, că sunt spre folosul tău. Iov, capitolul 6. Iov a luat cuvântul și a zis: O, de ar fi cu putință să mi se cântărească durerea și să mi se pună toate nenorocirile în cumpănă, ar fi mai grele decât nisipul mării. De aceea îmi merg cuvintele până la nebunie.
căci săgețile celui atotputernic m-au străpuns. Sufletul meu le suge otrava și groază Domnului bagă fiori în mine. Zbiară măgarul sălbatic când are verdeață, mugește boul când are de mâncare. Poți mânca cei fără gust și fără sare? Are vreun gust albușul unui ou? Orice lucru de care aș vrea să nu mă ating, acela-i hrana mea, fie cât de grețoasă ea. O, de mi-ar asculta dorința și de mi-ar îndeplini Dumnezeu nădejdea, de-ar vrea Dumnezeu să mă zdrobească, întinde-și mâna și să mă prăpădească. Îmi va rămânea măcar această mângâiere, această bucurie în durerile cu care mă copleșește, că niciodată n-am călcat poruncile celui sfânt. La ce să nădăjduiesc când nu mai pot? La ce să mai aștept când sfârșitul se știe? Tăria mea oare este o tărie de piatră? Trupul meu este de aramă? Nu sunt eu lipsit de ajutor și n-a fugit mântuirea de mine? Cel ce suferă are drept la mila prietenului, chiar dacă părăsește frica de cel atotputernic. Frații mei s-au arătat înșelători ca un pârâu, ca albii apăraielor care trec. Un sloi le turbulă cursul, zăpada se îngrămădește pe ele, vine arșița vremii și seacă, vine căldura soarelui și li se usucă albia. Cete de călători se abat din drumul lor, se cufundă în pustie și pierd. Cetele celor din Tema se uită țintă la ele, călătorii din Seba sunt plini de nădejde când le văd. Dar rămân înșelați în nădejdea lor, rămân uimiți când ajung la ele. Așa sunteți și voi acum pentru mine. Voi îmbereți necazul și vă îngroziți. V-am zis eu oare, dați-mi ceva, cheltuiți din averile voastre pentru mine, scăpați-mă din mâna vrăjmașului, răscumpărați-mă din mâna celor răi? Învățați-mă și voi tăcea, făceți-mă să înțeleg în ce am păcătuit. O, cât de îndurătoare sunt cuvintele adevărului! Dar ce dovedesc mustrările voastre? Vreți să vă mustrați pentru tot ce am zis și să nu vedeți decât vânt în cuvintele unui deznădăjduit? Voi năpăstuiți pe orfan, prigoniți pe prietenul vostru, uitați-vă la mine, vă rog, doar nu voi minți în față. Întoarceți-vă, nu fiți nedrepți, întoarceți-vă și mărturisiți că sunt nevinovat. Este vreo nelegiuire pe limba mea și nu deosebește gura mea ce este rău? Iov, capitolul 7. Soarta omului pe pământ este ca a unui ostaș și zilele lui sunt ca ale unui muncitor cu ziua. Cum suspină robul după umbră, cum își așteaptă muncitorul plata, așa am eu parte de luni de durere și partea mea sunt nopți de suferință. Mă culc și zic, când mă voi scula? Când se va sfârși noaptea? Și mă satur de frământări până în revărsatul zorilor. Trupul mi se acoperă cu viermi și cu coajă pământoasă, pielea îmi crapă și se desface. Zilele mele zboară mai iuți decât suveica țesătorului, se duc și nu mai am nicio nădejde. Adu-ți aminte, Dumnezeule, că viața mea este doar o suflare. Ochii mei nu vor mai vedea fericirea, ochiul care mă privește nu mă va mai privi. Ochiul tău mă va căuta și nu voi mai fi. Cum se risipește norul și trece, așa nu se va mai ridica cel ce se pogoară în locuința morților. Nu se va mai întoarce în casa lui și nu-și va mai cunoaște locul în care locuia. De aceea nu-mi voi ținea gura, ci voi vorbi în neliniștea inimii mele, mă voi tângui în amărăciunea sufletului meu. Oare o mare sunt eu sau un balaur de mare, de-ai pus straje în jurul meu? Când zic, patul mă va ușura, culcușul îmi va alina durerile, atunci mă înspăimânți prin visuri, mă îngrozești prin vedenii. Ah, aș avea mai bine gâtuirea, mai bine moartea decât aceste oase. Le disprețuiesc, nu voi trăi în veci. Lasă-mă, căci doar o suflare mi-i viața. Ce este omul ca să-ți pese atât de mult de el, ca să iei seama la el, să-l cercetezi în toate diminețile și să-l încerci în toate clipele? Când vei înceta odată să mă privești, când îmi vei da gaz să-mi înghit scuipatul? Dacă am păcătuit, ce pot să-ți fac, păzitorul oamenilor?
Pentru ce m-ai pus țintă săgeților tale, de-am ajuns o povară chiar pentru mine însumi? Pentru ce nu-mi ierți păcatul și pentru ce nu-mi uiți fără de legea? Căci voi adormi în țărână și când mă vei căuta, nu voi mai fi. Iov, capitolul 8. Bildad din Șuah a luat cuvântul și a zis: Până când vrei să vorbești astfel și până când vor fi cuvintele gurii tale ca un vânt puternic? Oare va răsturna Dumnezeu dreptul? Sau va răsturna cel atotputernic dreptatea? Dacă fiii tăi au păcătuit împotriva lui, i-a dat pe mâna păcatului. Dar tu, dacă alergi la Dumnezeu, dacă rogi pe cel atotputernic, dacă ești curat și fără prihană, atunci negreșit El va veghea asupra ta și va da înapoi fericirea locuinței tale nevinovate. Vechea ta propășire va fi mică față de cea de mai târziu. Întreabă pe cei din neamurile trecute și ia aminte la pățania părinților lor, căci noi suntem de ieri și nu știm nimic, zilele noastre pe pământ nu sunt decât o umbră. Ei te vor învăța, îți vor vorbi și vor scoate din inima lor aceste cuvinte: crește papura fără baltă, crește trestia fără umezeală. Fiind încă verde și fără să se taie, ea se usucă mai repede decât toate ierburile. Așa se întâmplă tuturor celor ce uită pe Dumnezeu, și nădejdea celui nelegiuit va pieri. Încrederea lui este zdrobită și sprijinul lui este o pânză de păianjen. Se bizuie pe casa lui, dar nu este tare. Se prinde de ea, dar nu ține. Cum dă soarele înverzește, își întinde ramurile peste grădina sa, își împletește rădăcinile printre pietre, pătrunde până în ziduri, dar dacă îl smulgi din locul în care stă, locul acesta se leapădă de el și zice: nu știu să te fi cunoscut vreodată. Iată, așa sunt desfătările pe care îi le aduc căile vieții lui. Apoi, din același pământ răsar alții după el. Nu, Dumnezeu nu leapădă pe omul fără prihană și nu ocrotește pe cei răi, ba încă El îți umple inima cu strigăte de bucurie și buzele cu cântări de veselie. Vrăjmașii tăi vor fi acoperiți de rușine, iar cortul celor răi va pieri. Iov, capitolul 9. Iov a luat cuvântul și a zis: știu bine că este așa. Și cum ar putea omul să-și scoată dreptate înaintea lui Dumnezeu? Dacă ar voi să se certe cu el, din 1000 de lucruri n-ar putea să răspundă la unul singur. A lui este înțelepciunea și atotputernicia. Cine i s-ar putea împotrivi fără să fie pedepsit? El mută deodată munții și îi răstoarnă în mânia sa. Zguduie pământul din temelia lui, de-i se clatină stâlpii. Poruncește soarelui și soarele nu mai răsare și ține stelele sub pecetea lui. Numai el întinde cerurile și umblă pe înălțimile mării. El a făcut ursul mare, luceafărul de seară și ralițele și stelele din ținuturile de miază zi. El face lucruri mari și nepătrunse, minuni fără număr. Iată, el trece pe lângă mine și nu-l văd, se duce și nu-l zăresc. Dacă apucă el, cine îl va opri? Cine îi va zice: ce faci? Dumnezeu nu-și întoarce mânia, sub el se pleacă toți sprijinitorii mândriei. Și eu, cum să-i răspund? Ce cuvinte să aleg? Chiar dacă aș avea dreptate, nu i-aș răspunde. Nu pot decât să mă rog judecătorului și chiar dacă m-ar asculta când îl chem, tot n-aș putea crede că mi-a ascultat glasul. El care mă izbăvește ca într-o furtună, care îmi înmulțește fără pricină rănile, care nu mă lasă să răsuflu, mă satură de amărăciune, să alerg la putere, El este atotputernic, la dreptate, cine mă va apăra? Oricât de dreptate aș avea, gura mea mă va osândi, și oricât de nevinovat aș fi, El mă va arăta ca vinovat. Nevinovat sunt, dar nu țin la viață, îmi disprețuiesc viața. Ce-mi pasă la urma urmei, căci îndrăznesc să o spun? El nimicește pe cel nevinovat ca și pe cel vinovat. Și dacă biciul ar pricinui măcar îndată moartea,
dar el râde de încercările celui nevinovat, pământul este dat pe mâinile celui nelăgiuit. El acoperă ochii judecătorilor, de nu el, apoi cine altul? Zilele mele aleargă mai iuți decât un alergător, fug fără să fi văzut fericirea. Trec ca și corăbile cele iuți, ca vulturul care se repede asupra prăzii, dar zic, vreau să-mi uit suferințele, să-mi las întristarea și să fiu voios. Sunt îngrozit de toate durerile mele, știu că nu mă voi scoate nevinovat și dacă voi fi judecat vinovat, pentru ce să mă trudesc degeaba? Chiar dacă m-aș spăla cu zăpadă, chiar dacă mi-aș curăți mâinile cu leșie, tu tot m-ai cufunda în mocirlă, de s-ar scârbi până și hainele de mine. Căci el nu este un om ca mine, ca să-i pot răspunde și să mergem împreună la judecată. Nici nu este vreun mijlocitor între noi, care să-și pună mâna peste noi amândoi, să-și tragă însă varga deasupra mea și să nu mă mai tulbure spaima lui. Atunci voi vorbi și nu mă voi teme de el, altfel nu sunt stăpân pe mine. Iov, capitolul 10. M-am dezgustat de viață, voi da drum slobăd plângerii mele, voi vorbi în amărăciunea sufletului meu, eu zic lui Dumnezeu, nu mă osândi, arată-mi pentru ce te cerți cu mine, îți place să chinuiești, să disprețuiești făptura mâinilor tale, în timp ce faci să-ți strălucească bunăvoința peste sfatul celor răi? Oare ai ochii de carne sau vezi cum vede un om? Zilele tale sunt ca zilele omului și anii tăi ca anii lui, ca să cercetezi fără de legea mea și să cauți păcatul meu, când știi bine că nu sunt vinovat și că nimeni nu mă poate scăpa din mâna ta? Mâinile tale m-au făcut și m-au zidit, ele m-au întocmit în întregime. Și tu să mă nimicești. Adu-ți aminte că tu m-ai lucrat ca lutul și vrei din nou să mă prefaci în țărână. Nu m-ai mulți ca laptele, nu m-ai închegat ca brânza, m-ai îmbrăcat cu piele și carne, m-ai țesut cu oase și vine, mi-ai dat bunăvoința ta și viața mi-ai păstrat cu suflarea prin îngrijirile și paza ta. Iată totuși ce ascundeai în inima ta, iată, știu acum ce aveai de gând, că dacă păcătuiesc să mă pândești și să nu-mi ierți fără de legea, dar sunt vinovat, vai de mine. Dacă sunt nevinovat, nu îndrăznesc să-mi ridic capul, sătul de rușine și cufundat în ticăloșia mea. Și dacă îndrăznesc să ridic, mă urmărești ca un leu, mă lovești cu lucruri de mirat, îmi pui înainte noi martori împotrivă, îți crește mânia împotriva mea și mă năpădești cu o droaie de nenorociri. Pentru ce m-ai scos din pântecele mamei mele? O, de aș fi murit și ochiul să nu mă fi văzut. Aș fi ca și cum n-aș fi fost și din pântecele mamei mele aș fi trecut în mormânt. Nu sunt zilele mele destul de puține? Să mă lase dar, să plece de la mine și să răsuflu înainte de a mă duce ca să nu mă mai întorc, în țara întunericului și a umbrei morții, în țara negurii adânci, unde domnește umbra morții și neorânduiala și unde lumina este ca întunericul. Iov, capitolul 11. Țofar din Naama a luat cuvântul și a zis: să rămână această nevală de cuvinte fără răspuns și să creadă limbutul care dreptate? Vor face vorbele tale deșerte pe oameni să tacă? Și îți vei bate joc de alții fără să te facă cineva de rușine? Tu zici: felul meu de a vedea este drept și sunt curat în ochii tăi. De-ar vrea Dumnezeu să vorbească, de și-ar deschide buzele să-ți răspundă și de ți-ar descoperi tainele înțelepciunii lui, ale înțelepciunii lui nemărginite, ai vedea atunci că nu-ți răsplătește totuși după fără de legea ta. Poți spune tu că poți pătrunde adâncimile lui Dumnezeu, că poți ajunge la cunoștința desăvârșită a celui atotputernic? Cât cerurile de înaltă, ce poți face? Mai adâncă decât locuința morților, ce poți ști? Întinderea ei este mai lungă decât pământul și mai lată decât marea. Dacă apucă, dacă închide și cheamă el la judecată, cine îl poate opri?
căci El cunoaște pe făcătorii de rele, vede ușor pe vinovați. Omul, dimpotrivă, are minte de nebun și s-a născut ca mânzul unui măgar sălbatic. Tu îndreaptă-ți inima spre Dumnezeu, întinde-ți mâinile spre El, depărtează-te de fără de lege și nu lăsa nedreptatea să locuiască în cortul tău, și atunci îți vei ridica fruntea fără teamă, vei fi tare și fără frică. Îți vei uita suferințele și îți vei aduce aminte de ele ca de niște ape care s-au scurs. Zilele tale vor străluci mai tare decât soarele la amiază, întunericul tău va fi ca lumina dimineții, vei fi plin de încredere și nădejdea nu-ți va fi zadarnică. Te vei uita în jurul tău și vei vedea că te poți odihni liniștit, te vei culca și nimeni nu te va tulbura, și mulți vor umbla după bunăvoința ta, dar ochii celor răi se vor topi, ei n-au loc de scăpare, moartea, iată nădejdea lor. Iov, capitolul 12. Iov a luat cuvântul și a zis: S-ar putea zice în adevăr că neamul omenesc sunteți voi și că odată cu voi va muri și înțelepciunea. Am și eu minte ca voi, nu sunt mai prejos decât voi. Și cine nu știe lucrurile pe care le spuneți voi? Eu sunt de batjocura prietenilor mei când cer ajutorul lui Dumnezeu, dreptul, nevinovatul, de batjocură. Dispreț în nenorocire, iată zicerea celor fericiți. Dă brânci cui alunecă cu piciorul. Jefuitorilor li se lasă corturile în pace. Celor ce mânie pe Dumnezeu le merge bine, măcar că Dumnezeul lor este în pumn. Întreabă dobitoacele și te vor învăța, păsările cerului și îți vor spune, vorbește pământului și te va învăța, și peștii mării îți vor povesti. Cine nu vede în toate acestea dovada că mâna Domnului a făcut asemenea lucruri? El ține în mână sufletul a tot ce trăiește, suflarea oricărui trup omenesc. Nu deosebește urechea cuvintele cum gustă cerul gurii mâncărurile? La bătrâni se găsește înțelepciunea și într-o viață lungă e priceperea. La Dumnezeu este înțelepciunea și puterea, sfatul și priceperea ale Lui sunt. Ce dărâmă El nu va fi zidit din nou. Pe cine îl închide El, nimeni nu-l va scăpa. El oprește apele și totul se usucă. El le dă drumul și pustiesc pământul. El are puterea și înțelepciunea. El stăpânește pe cel ce se rătăcește sau rătăcește pe alții. El ia robi pe sfetnici și turbură mintea judecătorilor. El desleagă legătura împăraților și le pune o frânghie în jurul coapselor. El ia robi pe preoți. El răstoarnă pe cei puternici. El taie vorba celor meșteri la vorbă. El ia mintea celor bătrâni. El varsă disprețul asupra celor mari. El dezleagă brâul celor tari. El descopere ce este ascuns în întuneric. El aduce la lumină umbra morții. El face pe neamuri să crească și El le nimicește. El le întinde până departe și El le aduce înapoi în hotarele lor. El ia mintea căpetenilor poporului. El îi face să rătăcească în pustiuri fără drum, unde bâșbuie prin întuneric și nu văd dezlușit. El îi face să se clatine ca niște oameni beți. Iov, capitolul 13. Iată, ochiul meu a văzut toate acestea, urechea mea a auzit și a luat seama. Ce știți voi, știu și eu. Nu sunt mai prejos decât voi. Dar vreau să vorbesc acum celui atotputernic. Vreau să-mi apăr pricina înaintea lui Dumnezeu. Căci voi sunteți niște făuritori de minciuni, sunteți cu toții niște doftori de nimic. O, de ați fi tăcut, ce înțelepciune ați fi arătat! Acum, ascultați, vă rog, apărarea mea și luați aminte la răspunsul buzelor mele. Vreți să vorbiți lucruri nedrepte din dragoste pentru Dumnezeu și să spuneți minciuni ca să-L apărați? Vreți să țineți cu El și să faceți pe apărătorii lui Dumnezeu? Dacă vă va cerceta El, va găsi bine oare? Sau vreți să-L înșelați cum înșelați pe un om? Nu, nu,
El vă va osândi dacă în ascuns nu lucrați decât părtinindu-l pe el. Nu vă înfricoșează măreția lui și nu cade groaza lui peste voi? Părerile voastre sunt păreri de cenușe, întăriturile voastre sunt întărituri de lut. Tăceți, lăsați-mă, vreau să vorbesc. Întâmplă-mi-se ce mi s-ar întâmpla. Îmi voi lua carnea în dinți și îmi voi pune viața în joc. Da, mă va ucide, n-am nimic de nădăjduit, dar îmi voi apăra purtarea în fața lui. Chiar și lucrul acesta poate sluji la scăparea mea, căci un nelegiuit nu îndrăznește să vină înaintea lui. Ascultați, ascultați cuvintele mele, luați aminte la cele ce vă voi spune. Iată-mă, sunt gata să-mi apăr pricina, căci știu că am dreptate. Are cineva ceva de spus împotriva mea? Atunci tac și vreau să mor. Numai două lucruri fă-mi și nu mă voi ascunde de fața ta. Trageți mâna de pe mine și nu mă mai turbura cu groaza ta. Apoi cheamă-mă și îți voi răspunde, sau lasă-mă să vorbesc eu și răspundem tu. Câte fără de legi și păcate am făcut? Arată-mi călcările de lege și păcatele mele. Pentru ce îți ascunzi fața și mă iei drept vrăjmaș? Vrei să lovești o frunză suflată de vânt? Vrei să urmărești un pai uscat? Pentru ce mă lovești cu suferințe amare și mă pedepsești pentru greșeli din tinerețe? Pentru ce să-mi pui picioarele în butuci, să-mi pândești toate mișcările, să pui hotar pașilor mei, când trupul meu cade în putrezire ca o haină mâncată de moli? Iov, capitolul 14. Omul născut din femeie are viața scurtă, dar plină de necazuri. Se naște și e tăiat ca o floare, fuge și pierde ca o umbră. Și asupra lui ai tu ochiul deschis, și pe mine mă tragi la judecată cu tine. Cum ar putea să iasă dintr-o ființă necurată un om curat? Nu poate să iasă niciunul. Dacă zilele lui sunt hotărâte, dacă i-ai numărat lunile, dacă i-ai însemnat hotarul pe care nu-l va putea trece, întoarceți măcar privirile de la el și dă-i răgaz, să aibă măcar bucuria pe care o are simbriașul la sfârșitul zilei. Un copac și tot are nădejde, căci când este tăiat, o drăzlește din nou și iar dă răstari. Când i-a îmbătrânit rădăcina în pământ, când îi pierde trunchiul în țărână, înverzește iarăși de mirosul apei și dă ramuri de parcă ar fi sădit din nou. Dar omul când moare rămâne întins. Omul când își dă sufletul, unde mai este? Cum pierd apele din lacuri și cum seacă și se usucă râurile, așa se culcă și omul și nu se mai scoală. Cât vor fi cerurile, nu se mai deșteaptă și nu se mai scoală din somnul lui. Ah, de mai ascunde în locuința morților, de mai acoperi până îți va trece mânia și de mai rândui o vreme când îți vei aduce iarăși aminte de mine. Dacă omul odată mort ar putea să mai învieze, aș mai trage nădejde în tot timpul suferințelor mele, până mi se va schimba starea în care mă găsesc. Atunci m-ai chema și ți-aș răspunde și ți-ar fi dor de făptura mâinilor tale. Dar astăzi îmi numeri pașii, ai ochiul asupra păcatelor mele, călcările mele de lege sunt pecetluite într-un mănunchi și născocești fără de lege în sarcina mea, cum se prăbușește muntele și piere, cum piere stânca din locul ei, cum este mâncată piatra de ape și cum este luat pământul de râu, așa nimicești tu nădejdea omului. Îl urmărești într-una și se duce, îi schimonosești fața și apoi îi dai drumul. De ajung fiii lui la cinste, el nu știe nimic, de sunt înjosiți, habar n-are. Numai pentru el simte durere în trupul lui, numai pentru el simte întristare în sufletul lui. Iov, capitolul 15. Elifaz din Teman a luat cuvântul și a zis: Se cade să dea înțeleptul ca răspuns înțelepciune deșartă? Sau să-și umfle pieptul cuvânt de răsărit? Să se apere prin cuvinte care ne ajută la nimic și prin cuvântări care nu slujesc la nimic? Tu nimicești chiar și frica de Dumnezeu, nimicești orice simțire de evlavie față de Dumnezeu.
Nelegiuirea ta îți cârmuiește gura și împrumuți vorbirea oamenilor vicleni. Nu eu, ci gura ta te osândește. Buzele tale mărturisesc împotriva ta. Tu ești omul care s-a născut întâi? Te-ai născut tu înaintea darurilor? Ai fost tu la sfaturile lui Dumnezeu și ai sorbit din ele înțelepciune pentru tine? Ce știi tu și să nu știm și noi? Ce cunoștință ai tu pe care să nu avem și noi? Între noi sunt peri albi bătrâni, oameni mai înziliți decât tatăl tău. Puțin lucru sunt mângâierile lui Dumnezeu pentru tine și cuvintele care îți vorbesc atât de blând. Încotro te trage inima și ce înseamnă această privire țintă a ochilor tăi? Ce? Împotriva lui Dumnezeu îți îndrepți tu mânia și ți ies din gură cuvinte ca acestea? Ce este omul ca să fie curat? Și poate cel născut din femeie să fie fără prihană? Dacă n-are încredere Dumnezeu nici în sfinții săi, dacă nici cerurile nu sunt curate înaintea lui, cu cât mai puțin ființa urâcioasă și stricată, omul care bea nelegiuirea ca apa. Vreau să te învăț, ascultă-mă. Voi istorisi ce am văzut, ce au arătat înțelepții, ce au descoperit ei auzind de la părinții lor, cărora singuri li se dăduse țara și printre care niciun străin nu venise încă. Omul cel rău își duce în neliniște toate zilele vieții, toți anii de care are parte cel nelegiuit. Țipetele de spaimă răsună în urechile lui, în mijlocul fericirii lui, pustiitorul se va arunca asupra lui. El nu trage nădejde să scape de întuneric, vede sabia care îl amenință, aleargă încoace și încolo să caute pâine, știe că l-așteaptă ziua întunericului. Necazul și neliniștea îl înspăimântă și se aruncă asupra lui ca un împărat gata de luptă, căci a ridicat mâna împotriva lui Dumnezeu, s-a împotrivit celui atotputernic și a avut îndrăzneala să se năpustească asupra lui cu partea cea mai tare a scuturilor lui. Avea fața acoperită cu o grăsime, coapsele încărcate cu o sânză și locuia în cetăți nimicite, în case părăsite, sortite să fie dărâmate. Nu se va mai îmbogăți, averea nu-i va crește și avuția nu se va mai întinde pe pământ. Nu va putea ieși din întuneric, flacăra îi arde mlădițele și Dumnezeu îl va pierde cu suflarea gurii lui. Dacă se încrede în rău, se înșală, căci răul îi va fi răsplata. Ea va veni înainte de capătul zilelor lui și ramura lui nu va mai înverzi. Va fi ca o viță despoiată de roadele ei încă verzi, ca un măslin ale cărui flori au căzut, căci casa celui nelegiuit va ajunge stearpă și cortul omului stricat îl va mânca focul. El zămislește răul și naște răul. În sânul lui coace roadele care îl înșală. Iov, capitolul 16. Iov a luat cuvântul și a zis: astfel de lucruri am auzit eu des. Voi toți sunteți niște mânghietori supărăcioși. Când se vor sfârși aceste vorbe în vânt? Și pentru ce atâta supărare în răspunsurile tale? Ca voi aș vorbi eu, de ați fi fost în locul meu? V-aș copleși cu vorbe, aș da din cap la voi, v-aș mângâia cu gura și aș mișca din buze ca să vă ușurez durerea? Dacă vorbesc, durerea nu mi se alină, iar dacă tac, cu ce se mișterează? Dar acum, vai, el m-a stors de puteri, mi-a pustit toată casa, m-a apucat ca pe un vinovat, dovadă slăbiciunea mea, care se ridică și mă învăluie în față, mă sfâșie și mă urmărește în mânia lui, scrâșnește din dinți împotriva mea, mă rovește și mă străpunge cu privirea lui. Ei deschid gura să mă mănânce, mă ocăresc și mă bat peste obraj, se învierșunează cu toții după mine. Dumnezeu mă lasă la bunul plac al celor nelegiuiți și mă aruncă în mâinile celor răi. Eram liniștit și m-a scuturat, m-a apucat de ceapă și m-a zdrobit, a tras asupra mea ca într-o țintă. Săgețile lui mă înconjoară de toate părțile,
îmi străpung rărunchii fără milă, îmi varsă fierea pe pământ, mă frânge bucăți, se aruncă asupra mea ca un războinic. Mi-am cusut un sac de piele și mi-am prăvălit capul în țărână. Plânsul mi-a înroșit fața și umbra morții este pe ploapele mele. Totuși, n-am făcut nicio nelegiuire și rugăciunea mea totdeauna a fost curată. Pământule, nu mi-a acoperit sângele și vaitele mele să n-aibă margine. Chiar acum martorul meu este în cer, apărătorul meu este în locurile înalte. Prietenii mei râd de mine, dar eu mă rog lui Dumnezeu cu lacrimi să facă dreptate omului înaintea lui Dumnezeu și fiului omului împotriva prietenilor lui. Căci numărul anilor mei se apropie de sfârșit și mă voi duce pe o cărare de unde nu mă voi mai întoarce. Iov, capitolul 17. Mi se pierde suflarea, mi se sting zilele, mă așteaptă mormântul. Sunt înconjurat de batjocoritori și ochiul meu trebuie să privească spre ocările lor. Pune-te singur zăloc pentru mine înaintea ta. Altfel, cine ar putea răspunde pentru mine? Căci le-ai încuiat inima în fața priceperii, de aceea nici nu-i vei lăsa să biruie. Cine dă pe prieteni să fie prădați, copiilor aceluia li se vor topi ochii. M-am făcut de basmul oamenilor și ca unul pe care îl scuipi în față. Ochiul mi se întunecă de durere, toate mădularele mele sunt ca o umbră. Oamenii fără prihană sunt înmărmuriți de aceasta și cel nevinovat se răscoală împotriva celui nelegiuit. Cel fără prihană rămâne totuși tare pe calea lui, cel cu mâinile curate se întărește tot mai mult. Dar voi toți, întoarceți-vă, veniți iarăși cu cuvântările voastre și vă voi arăta că între voi niciunul nu este înțelept. Ce? Mi s-au dus zilele, mi s-au nimicit planurile acelea făcute cu atâta iubire în inima mea, și ei mai spun că noaptea este zi, că se apropie lumina când întunericul a și venit. Când locuința morților aștept ca locuință, când în întuneric îmi voi înălța culcușul, când strig gropii, tu ești tatăl meu, și viermilor, voi sunteți mama și sora mea, unde mai este atunci nădejdea mea? Și cine mai poate vedea nădejdea mea? Ea se va coborî cu mine la porțile locuinței morților, când vom merge împreună să ne odihnim în țărână. Bildad din Șuah a luat cuvântul și a zis: Când vei pune capăt acestor cuvântări? Vino-ți în minte și apoi vom vorbi. Pentru ce ne socoți atât de dobitoci? Pentru ce ne privești ca pe niște vite? Oare pentru tine, care te sfâși în mânia ta, să ajungă pustiu pământul și să se strămute stâncile din locul lor? Da, lumina celui rău se va stinge și flacăra din focul lui nu va mai străluci. Se va întuneca lumina în cortul lui și se va stinge candela deasupra lui. Pașii lui cei puternici se vor strâmta și cu toate opintirile lui va cădea, căci calcă cu picioarele pe laț și umblă prin ochiuri de rețea. Este prins în cursă de călcâi și lațul pune stăpânire pe el. Capcana în care se prinde este ascunsă în pământ și prinzătoarea îi stă pe cărare. De jur împrejur îl apucă spaima și îl urmărește pas cu pas. Foamea îi mănâncă puterile, nenorocirea este alături de el. Mădularele îi sunt mistuite unul după altul, mădularele îi sunt mâncate de întâiul născut al morții. Este smuls din cortul lui unde se credea la adăpost și este târât spre împăratul spaimelor. Nimeni din ai lui nu locuiește în cortul lui, pucioasa este presărată pe locuința lui. Jos îi se usucă rădăcinile, sus îi sunt ramurile tăiate. Îi pierde pomenirea de pe pământ, numele lui nu mai este pe uliță. Este împins din lumină în întuneric și este izgonit din lume. Nu lasă nici moștenitor, nici sămânță în poporul său, nici o rămășiță vie în locurile în care locuia. Neamurile care vor veni se vor uimi de prăpădirea lui
și neamul de acum va fi cuprins de groază. Aceasta este soarta celui rău, aceasta este soarta celui ce nu cunoaște pe Dumnezeu. Iov, capitolul 19. Iov a luat cuvântul și a zis: Până când îmi veți întrista sufletul și mă veți zdrobi cu cuvântările voastre? Iată că de 10 ori m-ați batjocorit. Nu vă este rușine să vă purtați așa? Dacă am păcătuit cu adevărat, numai eu sunt răspunzător de aceasta. Credeți că mă puteți lua de sus? Credeți că mi-ați dovedit că sunt vinovat? Atunci să știi că Dumnezeu mă urmărește și mă îmbelește cu lațul lui. Iată, țip de silnicie și nimeni nu răspunde. Cer dreptate și dreptate nu este. Mi-a tăiat orice ieșire și nu pot trece. A răspândit întuneric pe cărările mele, m-a despăiat de slava mea, mi-a luat cununa de pe cap, m-a zdrobit din toate părțile și pierd. Mi-a smuls nădejdea ca pe un copac. S-a aprins de mânie împotriva mea, s-a purtat cu mine ca și cu un vrăjmaș. Oștile lui au pornit deodată înainte și-au croit drum până la mine și-au tăbărât în jurul cortului meu. A depărtat pe frații mei de la mine și prietenii mei s-au înstrăinat de mine. Rudele mele m-au părăsit și cei mai de aproape ai mei m-au uitat. Casnicii mei și slugile mele mă privesc ca pe un străin, în ochii lor sunt un necunoscut. Chem pe robul meu și nu răspunde, îl rog cu gura mea și degeaba. Suflarea mea a ajuns de suferită nevestei mele și duhoarea mea a ajuns de suferită fiilor mamei mele. Până și copiii mă disprețuiesc, dacă mă scol, ei mă ocăresc. Aceia în care mă încredeam mă urăsc, aceia pe care îi iubeam s-au întors împotriva mea. Oasele mi se țin de piele și de carne, nu mi-a mai rămas decât pielea de pe dinți. Fie-vă milă de mine, prietenii mei, căci mâna lui Dumnezeu m-a lovit. De ce mă urmăriți ca Dumnezeu și nu vă mai săturați de carnea mea? Aș vrea ca vorbele mele să fie scrise într-o carte. Aș vrea să fie săpate cu un priboi de fier și cu plumb în stâncă pe vecie. Dar știu că răscumpărătorul meu este viu și că se va ridica la urmă pe pământ. Chiar dacă mi se va nimici pielea și chiar dacă nu voi mai avea carne, voi vedea totuși pe Dumnezeu. Îl voi vedea și îmi va fi binevoitor. Ochii mei îl vor vedea și nu ai altuia. Sufletul meu tânjește de dorul acesta înăuntrul meu. Atunci vei zice: pentru ce îl urmăream noi? Căci dreptatea pricinii mele va fi cunoscută. Temeți-vă de sabie, căci pedepsele date cu sabia sunt grozave. Și să știți că este o judecată. Iov, capitolul 20. Țofar din Naama a luat cuvântul și a zis: gândurile mele mă silesc să răspund și frământarea mea nu-mi dă pace. Am auzit mustrări care mă umplu de rușine și din adâncul minții mele Duhul mă face să răspund. Nu știi tu că de mult de tot, când a fost așezat omul pe pământ, biruința celor răi a fost scurtă și bucuria nelegiuitului numai de o clipă? Chiar dacă s-ar înălța până la ceruri și capul i-ar ajunge până la nori, va pieri pentru totdeauna ca murdăria lui și cei care îl vedeau vor zice: unde este? Va zbura ca un vis și nu-l vor mai găsi, va pieri ca o vedenie în noapte. Ochiul care îl privea nu-l va mai privi, locul în care locuia nu-l va mai zări. Peste fiii lui vor năbări cei săraci și mâinile lui vor da înapoi ce a răpit cu sila. Oasele lui, pline de vlaga tinereții, își vor avea culcușul cu el în țărână. Dulce era răul în gura lui, îl ascundea sub limbă, îl mesteca într-una și nu-l lăsa, îl ținea în cerul gurii, dar hrana lui se va preface în măruntaiele lui, va ajunge în trupul lui o otravă de aspidă. Bogățiile înghițite le va vărsa, Dumnezeu le va scoate din pântecele lui. O travă de aspidă a subt și de aceea limba năpârcii îl va ucide. Nu-și va mai plimba privirile peste pâraiele și râurile de miere și de lapte. Va da înapoi ce a câștigat și nu va mai trage folos din câștig. Va da înapoi tot ce a luat
și nu se va mai bucura de el, căci a asuprit pe săraci și a lăsat să piară. A dărâmat case și nu le-a zidit la loc. Lăcomia lui n-a cunoscut margini, dar nu va scăpa ce are mai scump. Nimic nu scapă de lăcomia lui, dar bunăstarea lui nu va ținea. În mijlocul belșugului va fi în nevoie. Mâna tuturor ticăloșilor se va ridica asupra lui și iată, ca să-i umple pântecele, Dumnezeu va trimite peste el focul mâniei lui și îl va sătura cu o ploaie de săgeți. Dacă va scăpa de armele de fier, îl va străpunge arcul de aramă, își smulge din trup săgeata care scânteie la ieșirea din fiera lui și îl apasă spaimele morții. Toate nenorocirile sunt păstrate pentru comorile lui. Va fi mistuit de un foc pe care nu-l va aprinde omul și ce va mai rămânea în cortul lui va fi ars de foc. Cerurile își vor dezveli fără de legea și pământul se va ridica împotriva lui. Veniturile casei lui se vor pierde, vor pieri în ziua mâniei lui Dumnezeu. Aceasta este soarta pe care o păstrează Dumnezeu celui rău. Aceasta este moștenirea pe care o hotărăște Dumnezeu. Iov, capitolul 21. Iov a luat cuvântul și a zis: Ascultați cuvintele mele, dați-mi măcar această mângâiere. Lăsați-mă să vorbesc, vă rog, și după ce voi vorbi, veți putea să vă bateți joc. Oare împotriva unui om se îndreaptă plângerea mea? Și pentru ce n-aș fi nerăbdător? Priviți-mă, mirați-vă și puneți mâna la gură. Când mă gândesc, mă înspăimânt și un tremur îmi apucă tot trupul. Pentru ce trăiesc cei răi? Pentru ce îi vezi îmbătrânind și sporind în putere? Sămânța lor se întărește cu ei și în fața lor odraslele lor propășesc sub ochii lor. În casele lor domnește pacea fără umbră de frică. Nuiaua lui Dumnezeu nu vine să-i lovească. Taurii lor sunt plini de vlagă și prăsitori. Juncanele lor zămislesc și nu leapădă. Îți lasă copiii să se împrăștie ca niște oi și copiii se zbenguiesc în jurul lor. Cântă cu sunete de tobă și de arfă, se desfătează în sunete de caval, își petrec zilele în fericire și se pogoară într-o clipă în locuința morților. Și totuși ziceau lui Dumnezeu: pleacă de la noi, nu voim să cunoaștem căile tale. Ce este cel atotputernic ca să-i slujim? Ce vom câștiga dacă îi vom înălța rugăciuni? Ce, nu sunt ei în stăpânirea fericirii? Departe de mine sfatul celor răi. Dar de multe ori se întâmplă să li se stingă candela, să vină sărăcia peste ei și să le dea și lor Dumnezeu partea lor de dureri în mâna lui, să fie ca paiul luat de vânt, ca pleava luată de vârtej. Vezi zice că pentru fiii săi păstrează Dumnezeu pedeapsa, dar pe el, pe nelăgiuit, ar trebui să-l pedepsească Dumnezeu ca să simtă. El ar trebui să-și vadă nimicirea, el ar trebui să bea mânia celui atotputernic, căci ce-i pasă lui ce va fi pe casa lui după el, când numărul lunilor i s-a împlinit? Oare pe Dumnezeu îl voi învăța minte, pe el care cârmuiește duhurile cerești? Unul moare în mijlocul propășirii, păcii și fericirii, cu coapsele încărcate de grăsime și măduva oaselor plină de suc. Altul moare cu amărăciunea în suflet, fără să se fi bucurat de vreo fericire, și amândoi adorm în țărână, amândoi sunt mâncați de viermi. Știu eu bine care sunt gândurile voastre, ce judecăți nedrepte rostiți asupra mea. Voi ziceți: unde este casa apăsătorului? Unde este cortul în care locuiau nelegiuiții? Dar ce? N-ați întrebat pe călători și nu știți ce istorisesc ei? Cum în ziua nenorocirii cel rău este cruțat și în ziua mâniei el scapă? Cine îl mustră în față pentru purtarea lui? Cine îi răsplătește tot ce a făcut? Ei se duc la groapă și se pune o strajă la mormânt. Bulgării din vale îi sunt mai ușori, căci toți oamenii merg după el și o mulțime îi merge înainte. Pentru ce dar îmi dați mângâieri deșerte? Ce mai rămâne din răspunsurile voastre decât viclenie? Iov, capitolul 22.
Elifaz din Teman a luat cuvântul și a zis: Poate un om să aducă vreun folos lui Dumnezeu? Nu, ci înțeleptul nu-și folosește decât lui. Dacă ești fără prihană, are cel atotputernic vreun folos? Și dacă trăiești fără vină, ce va câștiga el? Pentru evlavia ta te pedepsește el oare și intră la judecată cu tine? Nu-i mare răutatea ta? Și fără de legile tale fără număr, luai fără pricină zălage de la frații tăi, lăsai fără haină pe cei goi, nu dădeai apă omului însetat, nu voiai să dai pâine omului flământ. Țara era a ta, fiindcă erai mai tare, te așezai în ea, fiindcă erai cu vază. Dădeai afară pe văduve cu mâinile goale și brațele orfanilor le frângeai. Pentru aceea ești înconjurat de curse și te-a apucat groaza dintr-o dată. Nu vezi dar acest întuneric, aceste ape care te năpădesc? Nu este Dumnezeu sus în ceruri? Privește vârful stelelor ce înalt este. Și tu zici, ce știe Dumnezeu? Poate să judece El prin întunericul de nori? Îl înfășoară norii, nu vede nimic, bolta cerească abia dacă o străbate. Ce, vrei să apuci pe calea străveche pe care au urmat-o cei nelăgiuiți, care au fost luați înainte de vreme și au ținut cât ține un pârâu care se scurge? Ei ziceau lui Dumnezeu, pleacă de la noi, ce ne poate face cel atotputernic? Și totuși Dumnezeu le umpluse casele de bunătăți, departe de mine sfatul celor răi. Cei fără prihană vor fi martori ai căderii lor și se vor bucura, cel nevinovat va râde de ei și va zice, iată pe potrivnicii noștri nimiciți. Iată-le bogățiile arse de foc. Împrietenește-te dar cu Dumnezeu și vei avea pace, te vei bucura astfel iarăși de fericire. Primește învățătură din gura Lui și pune-ți la inimă cuvintele Lui. Vei fi așezat iarăși la locul tău dacă te vei întoarce la cel atotputernic. Dacă depărtezi fără de legea din cortul tău, aruncă dar aurul în țărână, aruncă aurul din Ofir în prundul pârailor. Și atunci cel atotputernic va fi aurul tău, argintul tău, bogăția ta. Atunci cel atotputernic va fi despătarea ta și îți va ridica fața spre Dumnezeu. Îl vei ruga și te va asculta și îți vei putea îndeplini juruințele. Pe ce vei pune mâna îți va izbuti, pe cărările tale va străluci lumina. Vină smerirea, tu te vei ruga pentru ridicarea ta. Dumnezeu ajută pe cel cu ochii plecați, El va izbăvi chiar și pe cel vinovat, care își va datora scăparea curăției mâinilor tale. Iov, capitolul 23. Iov a luat cuvântul și a zis, și acum plângerea mea este tot o răzvrătire, dar suferința îmi înnădușe suspinele. Oh, dacă aș ști unde să-l găsesc, dacă aș putea să ajung până la scaunul lui de domnie, mi-aș apăra pricina înaintea lui, mi-aș umplea gura cu dovezi, aș ști ce poate să răspundă, aș vedea ce are să-mi spună. Și-ar întrebuința el toată puterea ca să lupte împotriva mea? Nu, ci m-ar asculta negreșit. Doar un om fără prihană ar vorbi cu el și aș fi iertat pentru totdeauna de judecătorul meu. Dar dacă mă duc la răsărit, nu este acolo. Dacă mă duc la apus, nu-l găsesc. Dacă are treabă la miază noapte, nu-l pot vedea. Dacă se ascunde la miază zi, nu-l pot descoperi. Dar el știe ce cale am urmat și dacă m-ar încerca, aș ieși curat, ca aurul. Piciorul meu s-a ținut de pașii lui, am ținut calea lui și nu m-am abătut de la ea. N-am părăsit poruncile buzelor lui, mi-am plecat voia la cuvintele gurii lui, dar hotărârea lui este luată. Cine îi se va împotrivi? Ce-i dorește sufletul, aceea face. El își va împlini dar planurile față de mine și va mai face și multe altele. De aceea tremur înaintea lui și când mă gândesc la lucrul acesta, mă tem de el. Dumnezeu mi-a tăiat inima, cel atotputernic m-a umplut de groază, căci nu întunericul durerii mele mă nimicește, nici negura în care sunt înfășurat. Iov, capitolul 24.
Pentru ce nu păzește cel atotputernic vremurile de judecată și de ce nu văd cei ce-l cunosc zilele lui de pedeapsă? Sunt unii care mută hotarele, fură turmele și le pasc, iau măgarul orfanului, iau zălog vaga văduvei, îmbrâncesc din drum pe cei lipsiți, silesc pe toți nenorociții din țară să se ascundă, și aceștia, ca măgarii sălbatici din pustie, ies dimineața la lucru să caute hrană și în pustie trebuie să caute pâinea pentru copiii lor. Taie nutrețul care a mai rămas pe câmp, culeg ciorchinele rămase pe urma colegătorilor în via celui nelăgiuit. Îi apucă noaptea în umezeală, fără îmbrăcăminte, fără învelitoare, împotriva frigului. Îi pătrunde ploaia munților și, neavând alt adăpost, se ghimuiesc lângă stânci. Aceia smulg pe orfan de la țâță, iau zăloc tot ce are săracul, și săracii umblă goi de tot fără îmbrăcăminte, strâng snopii și sflămânzi. În grădinele nelegiuitului ei fac un de lemn, calcă teascul și le este sete. În cetăți se aud vaetele celor ce mor, sufletul celor răniți strigă, și Dumnezeu nu ia seama la aceste mișelii. Alții sunt vrăjmași ai luminii, nu cunosc căile ei, nu umblă pe căile ei. Ucigașul se scoală în revărsatul zorilor, ucide pe cel sărac și lipsit și noaptea fură. Ochiul preacurvarului pândește amurgul, nimeni nu mă va vedea, zice el, și își pune o magramă pe față. Noaptea spar casele, ziua stau închiși, se tem de lumină. Pentru ei dimineața este umbra morții și când o văd, simt toate spaimele morții. Dar nelegiuitul alunecă ușor pe fața apelor, pe pământ n-are decât o parte blestemată și niciodată n-apucă pe drumul celor vii. Cum sorb seceta și căldura apele zăpezii, așa închide locuința morților pe cei ce păcătuiesc. Pântecele mamei îi uită, viermii se ospătează cu el, nimeni nu-și mai aduce aminte de el. Nelegiuitul este sfărâmat ca un copac, el care pradă pe femeia stearpă și fără copii, el care nu face niciun bine văduvei. Și totuși, Dumnezeu, prin puterea lui, lungește zilele celor silnici și iată-i în picioare când nu mai trăgeau nădejde de viață. El le dă liniște și încredere, are privirile îndreptate spre căile lor. S-au ridicat și într-o clipă nu mai sunt. Cad, mor ca toți oamenii, sunt tăiați ca spicele coapte. Nu este așa? Cine mă va dovedi de minciună? Cine îmi va nimici cuvintele mele? Iov, capitolul 25. Bildad din Șuah a luat cuvântul și a zis: Puterea și groaza sunt ale lui Dumnezeu. El face să împărățească pacea în ținuturile lui înalte. Cine ar putea să-l numere oștirile? Și peste cine nu răsare lumina lui? Cum ar putea omul să fie fără vină înaintea lui Dumnezeu? Cum ar putea cel născut din femeie să fie curat? Iată, în ochii lui nici luna nu este strălucitoare și stelele nu sunt curate înaintea lui. Cu cât mai puțin omul, care nu este decât un vierme, fiul omului, care nu este decât un viermușor. Iov, capitolul 26. Iov a luat cuvântul și a zis: Cât de bine știi tu să vii în ajutorul slăbiciunii, cum dai tu ajutor brațului fără putere, ce bune sfaturi dai tu celui fără pricepere, ce belșug de înțelepciune dai tu la iveală, către cine se îndreaptă cuvintele tale și al cui duh vorbește prin tine. Înaintea lui Dumnezeu tremură umbrele sub ape și sub locuitorii lor. Înaintea lui locuința morților este goală, adâncul n-are acoperiș. El întinde miază noaptea asupra golului și spânzură pământul pe nimic. Leagă apele în norii săi și norii nu se sparg sub greutatea lor. Acoperă fața scaunului său de domnie și-și întinde norul peste el. A tras o bordă pe fața apelor, ca hotar între lumină și întuneric. Stâlpii cerului se clatină și se înspăimântă la amenințarea lui. Prin puterea lui turbură marea, prin priceperea lui îi sfarmă furia.
Suflarea lui înseninează cerul, mâna lui străpunge șarpele fugar. Și acestea sunt doar marginile căilor sale, și numai adierea lor ușoară ajunge până la noi. Dar tunetul lucrărilor lui puternice, cine îl va auzi? Iov, capitolul 27. Iov a luat din nou cuvântul, a vorbit în pilde și a zis: Viu este Dumnezeu care nu-mi dă dreptate, viu este cel atotputernic care îmi amărește viața, că atâta vreme cât voi avea suflet și suflarea lui Dumnezeu va fi în nările mele, buzele mele nu vor rosti nimic nedrept, limba mea nu va spune nimic neadevărat. Departe de mine gândul să vă dau dreptate, până la cea din urmă suflare îmi voi apăra nevinovăția. Țin să-mi scot dreptatea și nu voi slăbi, inima nu mă mustră pentru niciuna din zilele mele. Vrăjmașul meu să fie ca cel rău și potrivnicul meu ca cel nelegiuit. Ce nădejde-i mai rămâne celui nelegiuit când îi taie Dumnezeu firul vieții, când îi ia sufletul? Îi ascultă Dumnezeu strigătele când vine strâmtorarea peste el? Este cel atotputernic desfătarea lui? Înalță el în tot timpul rugăciunii lui Dumnezeu? Vă voi învăța căile lui Dumnezeu, nu vă voi ascunde planurile celui atotputernic, dar voi le cunoașteți și sunteți de aceeași gând. Pentru ce dar vorbiți așa de prostește? Iată soarta pe care o păstrează Dumnezeu celui rău, moștenirea pe care o hotărăște cel atotputernic celui nelegiuit. Dacă are mulți fii, îi are pentru sabie și odraslele lui duc lipsă de pâine. Cei ce scapă din ai lui sunt îngropați de ciumă și văduvele lor nu-i plâng. Dacă strânge argint ca țărâna, dacă îngrămădește haine ca noroiul, el le strânge, dar cel fără vină se îmbracă în ele și de argintul lui omul fără prihană are parte. Casa lui este ca aceea pe care o zidește molia, ca o colibă pe care și-o face un străjer. Se culcă bogat și moare despoiat, deschide ochii și totul a pierit. Îl apucă groaza ca niște ape și noaptea îl ia vârtejul. Vântul de răsărit îl ia și se duce, îl smulge cu putere din locuința lui. Dumnezeu aruncă fără milă săgeți împotriva lui și cel rău ar vrea să fugă să scape de ele. Oamenii bat din palme la căderea lui și îl fluieră la plecarea din locul lui. Iov, capitolul 28. Argintul are o mină de unde se scoate și aurul are un loc de unde este scos ca să fie curățit. Fierul se scoate din pământ și piatra se topește ca să dea arama. Omul pune capăt întunericului, cercetează până în ținuturile cele mai adânci, pietrele ascunse în negura și în umbra morții. Sapă o fântână departe de locurile locuite, picioarele nu-i mai sunt de ajutor, stă atârnat și se clatină departe de locuințele omenești. Pământul de unde iese pâinea este răscolit înăuntru lui ca de foc. Pietrele lui cuprind safir și în el se găsește pulbere de aur. Pasărea de pradă nu-i cunoaște cărarea, ochiul vulturului n-a zărit-o, cele mai trufașe dobitoace n-au călcat pe ea și leul n-a trecut niciodată pe ea. Omul își pune mâna pe stânca de cremene și el stoarnă munții din rădăcină, sapă șanțuri în stânci și ochiul lui privește tot ce este de preț în ele. Oprește curgerea apelor și scoate la lumină ce este ascuns. Dar înțelepciunea unde se găsește? Unde este locuința priceperii? Omul nu-i cunoaște prețul, ea nu se găsește în pământul celor vii. Adâncul zice, nu este în mine, și marea zice, nu este la mine. Ea nu se dă în schimbul aurului curat, nu se cumpără cântărindu-se cu argint, nu se cântărește pe aurul din ofir, nici pe onisul cel scump, nici pe safir. Nu se dă asemenea cu aurul, nici cu diamantul, nu se poate schimba cu un vas de aur ales. Mărgeanul și cristalul nu sunt nimic pe lângă ea. Înțelepciunea prețuiește mai mult decât mărgăritarele. Topazul din Etiopia nu este ca ea și aurul curat nu se cumpănește cu ea. De unde vine atunci înțelepciunea?
Unde este locuința priceperii? Este ascunsă de ochii tuturor celor vii, este ascunsă de păsările cerului. Adâncul și moartea zic, noi am auzit vorbindu-se de ea. Dumnezeu își știe drumul, El îi cunoaște locuința. Căci El vede până la marginile pământului, zărește totul sub ceruri. Când a rânduit greutatea vântului și când a hotărât măsura apelor, când a dat legi ploii și când a însemnat drumul fulgerului și tunetului, atunci a văzut înțelepciunea și a arătat-o, i-a pus temeliile și a pus-o la încercare. Apoi a zis omului, iată, frica de Domnul, aceasta este înțelepciunea, depărtarea de rău este pricepere. Iov, capitolul 29. Iov a luat din nou cuvântul în pilde și a zis, cum nu pot să fiu ca în lunile trecute, ca în zilele când mă păzea Dumnezeu, când candela Lui strălucea deasupra capului meu și lumina Lui mă călăuzea în întuneric? Cum nu sunt ca în zilele puterii mele, când Dumnezeu veghea ca un prieten peste cortul meu, când cel atotputernic încă era cu mine și când copiii mei stăteau în jurul meu și când mi se scăldau pașii în smântână și stânca vărsa lângă mine pâraie de unde lemn? Dacă ieșeam să mă duc la poarta cetății și dacă îmi pregăteam un scaun în piață, tinerii se trăgeau înapoi la apropierea mea, bătrânii se sculau și stăteau în picioare, mai mari își opreau cuvântările și își puneau mâna la gură. Glasul căpetenilor tăcea și li se lipea limba de cerul gurii. Urechea care mă auzea mă numea fericit, ochiul care mă vedea mă lăuda, că scăpam pe săracul care cerea ajutor și pe orfanul lipsit de sprijin. Binecuvântarea nenorocitului venea peste mine, umpleam de bucurie inima văduvei, mă îmbrăcam cu dreptatea și îi slujeam de îmbrăcăminte, neprihănirea îmi era mantaș și turban, orbului îi eram ochi și șchiopului picior, celor nenorociți le eram tată și cercetam pricina celui necunoscut. Rupeam falca celui nedrept și îi smulgeam prada din dinți. Atunci ziceam, în cuibul meu voi muri, zilele mele vor fi multe ca nisipul. Apa va pătrunde în rădăcinile mele, roa va sta toată noaptea peste ramurile mele, slava mea va înverzi neîncetat și arcul îmi va întineri în mână. Oamenii mă ascultau și așteptau, tăceau înaintea sfaturilor mele. După cuvântările mele, niciunul nu răspundea și cuvântul meu era pentru toți o rouă binefăcătoare. Mă așteptau ca pe ploaie, căscau gura ca după ploaia de primăvară. Când li se muia inima, le zâmbeam și nu puteam izgoni seninătatea de pe fruntea mea. Îmi plăcea să mă duc la ei și mă așezam în fruntea lor, eram ca un împărat în mijlocul unei oștiri, ca un mângâietor lângă niște întristați. Iov, capitolul 30. Și acum, am ajuns de râsul celor mai tineri decât mine, pe ai călor părinți nu-i socoteam vrednici să-i pun printre câinii turmei mele. Dar la ce mi-ar fi folosit puterea mâinilor lor, când ei nu erau în stare să ajungă la bătrânețe? Sfriziși de sărăcie și foame, fug în locuri uscate, de multă vreme părăsite și pustii, smulg ierburile sălbatice de lângă copăcei și n-au ca pâine decât rădăcina de bruscau. Sunt izgoniți din mijlocul oamenilor, strigă lumea după ei ca după niște hoți. Locuiesc în văi îngrozitoare, în peșterile pământului și în stânci. Urlă printre stufișuri și se adună sub mărăcini. Ființe mărșave și disprețuite, sunt izgoniți din țară și acum astfel de oameni mă pun în cântecele lor. Am ajuns de batjocora lor. Mă urăsc, mă ocolesc, mă scuipă în față. Nu se mai sfiesc și mă înjosesc, nu mai au niciun frâu înaintea mea. Ticăloșii aceștia se scoală la dreapta mea și îmi împing picioarele și scroiesc cărări împotriva mea ca să mă piardă. Îmi nimicesc cărarea și lucrează ca să mă prăpădească, ei cărora nimeni nu le-ar veni în ajutor. Ca printr-o largă spărtură străbat spre mine, să năpustesc sub pognetul dărâmăturilor,
mă apucă groaza, slaba mi este spulberată ca de vânt, ca un nor a trecut fericirea mea, și acum mi se topește sufletul în mine și m-au apucat zilele suferinței. Noaptea mă pătrunde și îmi smulge oasele, durerea care mă roade nu încetează. De tăria suferinței haina își pierde fața, mi se lipește de trup ca o cămașă. Dumnezeu m-a aruncat în noroi și am ajuns ca țărâna și cenușa. Strig către tine și nu-mi răspunzi, stau în picioare și nu mă vezi. Ești fără milă împotriva mea, lupți împotriva mea cu tăria mâinii tale. Mă ridici, îmi dai drumul pe vânt și mă nimicești cu suflarea furtunii. Căci știu că mă duci la moarte în locul unde se întâlnesc toți cei vii. Dar cel ce se prăbușește nu-și întinde mâinile, cel în nenorocire nu cere ajutor. Nu plângeam eu pe cel amărât, n-avea inima mea milă de cel lipsit. Mă așteptam la fericire și când colo nenorocirea a venit peste mine. Trăgeam nădejde de lumină și când colo a venit întunericul. Îmi fierb măruntaile fără încetare, m-au apucat zilele de durere. Umblu negrit, dar nu de soare. Mă scol în plină adunare și strig ajutor. Am ajuns frate cu șacalii, tovarăși cu struții. Pielea mi se negrește și cade, iar oasele mi ard și se usucă. Arfa mea s-a prefăcut în instrument de jale și cavalul meu scoate sunete plângătoare. Iov, capitolul 31. Făcusem un legământ cu ochii mei și nu mi-aș fi oprit privirile asupra unei fecioare, dar ce soartă mi-a păstrat Dumnezeu de sus? Ce moștenire mi-a trimis cel atotputernic din ceruri? Pieirea nu-i oare pentru cel rău și nenorocirea pentru cei ce fac fără de lege? N-a cunoscut Dumnezeu căile mele? Nu mi-a arătat El toți pașii mei? Dacă am umblat cu minciuna, de mi-a alergat piciorul după înșelăciune, să mă cântărească Dumnezeu în cumpăna celor fără prihană și îmi va vedea neprihănirea. De mi s-a abătut pasul de pe calea cea dreaptă, de mi-a urmat inima ochii, de s-a lipit vreo întinăciune de mâinile mele, atunci eu să seamăn și altul să seceră și odraslele mele să fie dezrădăcinate. Dacă mi-a fost amăgită inima de vreo femeie, dacă am pândit la ușa aproape lui meu, atunci nevastă mea să macine pentru altul și să o necistească alții. Căci aceasta ar fi fost o nelegiuire, o fără de lege vrednică să fie pedepsită de judecători, un foc care mistuie până la nimicire și care mi-ar fi prăpădit toată bogăția, de-aș fi nesocotit dreptul slujii sau slujnicei mele când se certau cu mine, ce aș putea să fac când se ridică Dumnezeu? Ce aș putea răspunde când pedepsește El? Cel ce m-a făcut pe mine în pântecele mamei mele, nu l-a făcut și pe El? Oare nu ne-a întocmit același Dumnezeu în pântecele mamei? Dacă n-am dat săracilor ce-mi cereau, dacă am făcut să se topească de plâns ochii văduvei, dacă mi-am mâncat singur pâinea, fără ca orfanul să-și fi avut și el partea lui din ea, eu, care din tinerețe l-am crescut ca un tată, eu, care de la naștere am sprijinit pe văduvă, dacă am văzut pe cel nenorocit ducând lipsă de haine, pe cel lipsit neavând învelitoare, fără ca inima lui să mă fi binecuvântat, fără să fi fost încălzit de lâna mieilor miei, dacă am ridicat mâna împotriva orfanului, pentru că mă simțeam sprijinit de judecători, atunci să mi se dezlipească umărul de la încheietură, să-mi cadă brațul și să se sfărâme, căci mă temeam de pedeapsa lui Dumnezeu și nu puteam lucra astfel din pricina măreției lui. Dacă mi-am pus încrederea în aur, dacă am zis aurului, tu ești nădejdea mea, dacă m-am îngânfat de mărimea averilor mele, de mulțimea bogățiilor pe care le dobândisem, dacă am privit soarele când strălucea, luna când înainta măreață, și dacă mi s-a lăsat amăgită inima în taină, dacă le-am aruncat sărutări ducându-mi mâna la gură, și aceasta este tot o fără de lege, care trebuie pedepsită de judecători, căci m-aș fi lepădat de Dumnezeul cel de sus, dacă m-am bucurat de nenorocirea vrăjmașului meu, dacă am sărit de bucurie când l-a atins nenorocirea, eu, care n-am dat voie limbii mele să păcătuiască, să-i cer moartea cu blestem, dacă nu ziceau oamenii din cortul meu,
Unde este cel ce nu s-a săturat din carnea lui? Dacă petrecea străinul noaptea afară, dacă nu mi-aș fi deschis ușa să intre călătorul, dacă mi-am ascuns fără de legile ca oamenii și mi-am închis nelegiuirile în sân, pentru că mă temeam de mulțime, pentru că mă temeam de disprețul familiilor, ținându-mă deoparte și necutenzind să-mi treacă pragul, de a-și găsi pe cineva să mă asculte. Iată, apărarea mea iscărită de mine, să-mi răspundă cel atotputernic. Cine îmi va da plângerea iscărită de potrivnicul meu? Ca să-i port scrisoarea pe umăr, să o leg pe fruntea mea ca o cunună, să-i dau socoteală de toți pașii mei, să mă apropii de el ca un domn, dacă pământul meu strigă împotriva mea și dacă brazdele lui varsă lacrimi. Dacă i-am mâncat roada fără să o fi plătit și dacă am întristat sufletul vechilor lui stăpâni, atunci să crească spini din el în loc de grâu și neghina în loc de orz. Sfârșitul cuvintelor lui Iov. Iov, capitolul 32. Acești 3 oameni au încetat să mai răspundă lui Iov, pentru că el se socotea fără vină. Atunci s-a aprins de mânie Elihu, fiul lui Baraheel din Buz, din familia lui Ram. El s-a aprins de mânie împotriva lui Iov, pentru că zicea că este fără vină înaintea lui Dumnezeu. Și s-a aprins de mânie împotriva celor 3 prieteni ai lui, pentru că nu găseau nimic de răspuns și totuși o sândeau pe Iov. Fiindcă ei erau mai în vârstă decât el, Elihu așteptase până în clipa aceasta ca să vorbească lui Iov. Dar văzând că nu mai era niciun răspuns în gura acestor 3 oameni, Elihu s-a aprins de mânie. Și Elihu, fiul lui Baraheel din Buz, a luat cuvântul și a zis: Eu sunt tânăr și voi sunteți bătrâni. De aceea m-am temut și m-am ferit să vă arăt gândul meu. Eu îmi ziceam să vorbească bătrânețea, mare număr de ani să învețe pe alții înțelepciunea. Dar de fapt în om, Duhul, suflarea celui atotputernic de priceperea, nu vârsta aduce înțelepciunea, nu bătrânețea te face în stare să judeci. Iată de ce zic, ascultați-mă, îmi voi spune și eu părerea. Am așteptat sfârșitul cuvântărilor voastre, v-am urmărit dovezile, cercetarea pe care ați făcut-o cuvintelor lui Iov. V-am dat toată luarea aminte și iată că niciunul din voi nu l-a încredințat, niciunul nu i-a răsturnat cuvintele. Să nu ziceți însă, în el noi am găsit înțelepciunea. Numai Dumnezeu îl poate înfrunta, nu un om. Mie nu mi-a vorbit de-a dreptul, de aceea eu îi voi răspunde cu totul altfel decât voi. Ei se tem, nu mai răspund. Li s-a tăiat cuvântul. Am așteptat până și-au sfârșit cuvântările, până s-au oprit și n-au știut ce să mai răspundă. Vreau să răspund și eu la rândul meu, vreau să spun și eu ce gândesc, căci sunt plin de cuvinte, îmi dă ghes Duhul înăuntrul meu. Lăuntrul meu este ca un vin care n-are pe unde să iasă, ca niște burdufuri noi, gata să pleznească. Voi vorbi deci ca să răsuflă în voie, îmi voi deschide buzele și voi răspunde. Nu voi căuta la înfățișare, nu voi linguși pe nimeni, căci nu știu să lingușesc. Altfel, într-o clipeală m-ar lua ziditorul meu. Iov, capitolul 33. Acum, dar, Iov, ascultă cuvântările mele, ia minte la toate cuvintele mele. Iată, deschid gura și mi se mișcă limba în cerul gurii. Cu curăție de inimă voi vorbi, buzele mele vor spune adevărul curat. Duhul lui Dumnezeu m-a făcut și suflarea celui atotputernic îmi dă viață. Dacă poți, răspundem, apără-ți pricina, fii gata. Înaintea lui Dumnezeu, eu sunt semenul tău și eu ca și tine am fost făcut din noroi. Astfel frica de mine nu te va turbura și greutatea mea nu te va copleși. Dar tu ai spus în auzul meu și am auzit sunetul cuvintelor tale. Sunt curat, sunt fără păcat, sunt fără prihană, nu este fără de lege în mine. Și Dumnezeu caută pricină de ură împotriva mea, mă socotește vrășmașa lui. Îmi pune picioarele în butuci, îmi pândește toate mișcările. Îți vă răspunde că aici n-ai dreptate, căci Dumnezeu este mai mare decât omul. Vrei dar să te cerți cu el,
pentru că nu dă socoteală fiecăruia de faptele lui? Dumnezeu vorbește însă când într-un fel, când într-altul, dar omul nu ia seama. El vorbește prin visuri, prin vedenii de noapte, când oamenii se confundați într-un somn adânc, când dorm în patul lor. Atunci el dă înștiințări și le întipărește învățăturile lui, ca să abată pe om de la rău și să-l ferească de mândrie, ca să-i păzească sufletul de groapă și viața de loviturile sebiei. Și prin durere este mustrat omul în culcușul lui. Când o luptă necurmată îi fărâmă oasele, atunci îi este greață de pâine, chiar și de bucatele cele mai alese. Carnea îi se prăpădește și piere, oasele care nu îi se vedeau rămân goale, sufletul îi se apropie de groapă și viața de vestitorii morții. Dar dacă se găsește un înger mijlocitor pentru el, unul din miile acelea care vestesc omului calea pe care trebuie să o urmeze, Dumnezeu se îndură de el și îi zice îngerului: izbăvește-l ca să nu se pogoare în groapă, am găsit un preț de răscumpărare pentru el. Și atunci carnea lui se face mai fragedă ca în copilărie, se întoarce la zilele tinereții lui, se roagă lui Dumnezeu și Dumnezeu este binevoitor, îl lasă să-i vadă fața cu bucurie și dă înapoi nevinovăția. Atunci el cântă înaintea oamenilor și zice: am păcătuit, am călcat dreptatea și n-am fost pedepsit după faptele mele. Dumnezeu mi-a izbăvit sufletul ca să nu intre în groapă și viața mea vede lumina. Iată, acestea le face Dumnezeu de 2 ori, de 3 ori omului ca să-l ridice din groapă, ca să-l lumineze cu lumina celor vii. Ia aminte, Iov, și ascultă-mă, taci și voi vorbi. Dacă ai ceva de spus, răspunde-mi. Vorbește, căci aș vrea să-ți dau dreptate, dar n-ai nimic de zis. Ascultă-mă, taci și te voi învăța înțelepciunea. Iov, capitolul 34. Elihu a luat din nou cuvântul și a zis: ascultați, înțelepților, cuvintele mele. Luați aminte la mine, pricepuților, căci urechea deosebește cuvintele, cum gustă cerul gurii bucatele. Să alegem ce este drept, să vedem între noi ce este bun. Iov a zis: sunt nevinovat și Dumnezeu nu vrea să-mi dea dreptate. Am dreptate și trec drept mincinos. Rana mea este jalnică și sunt fără păcat. Este vreun om ca Iov, care să bea batjocura ca apa, care să umble în tovărășirea celor ce fac rău, care să meargă mână în mână cu cei nelegiuiți? Căci el a zis: nu-i folosește nimic omului să-și pună plăcerea în Dumnezeu. Ascultați-mă, dar, oameni pricepuți, departe de Dumnezeu nedreptatea, departe de cel atotputernic fără de legea. El dă omului după faptele lui, răsplătește fiecăruia după căile lui. Nu, negreșit, Dumnezeu nu săvârșește fără de legea. Cel atotputernic nu calcă dreptatea. Cine l-a însărcinat să cârmuiască pământul? Cine i-a dat lumea în grija lui? Dacă nu s-ar gândi decât la el, atunci ar lua înapoi duhul și suflarea, tot ce este carne ar pieri deodată și omul s-ar întoarce în țărână. Dacă ai pricepere, ascultă lucrul acesta, ia aminte la glasul cuvintelor mele. Oare ar putea să domnească un vrăjmaș al dreptății? Și vei osândi tu pe cel drept, pe cel puternic care strigă către împărați netremnicilor și către domnitori nelegiuiților, care nu caută la fața celor mari și nu face deosebire între bogat și sărac, pentru că toți sunt lucrarea mâinilor lui? Într-o clipă ei își pierd viața. La mijlocul nopții un popor se clatină și piere. Cel puternic piere fără amestecul mâinii vreunui om, căci Dumnezeu vede purtarea tuturor, privește pașii fiecăruia. Nu este nici întuneric, nici umbra morții, unde să se poată ascunde cei ce fac fără de legea. Dumnezeu n-are nevoie să privească multă vreme ca să tragă pe un om la judecată înaintea lui. El zdrobește pe cei mari fără cercetare și pune pe alții în locul lor, căci el cunoaște faptele lor. Noaptea îi răstoarnă, sunt zdrobiți, îi lovește ca pe niște nelegiuiți în fața tuturor. Abătându-se de la el și părăsind toate căile lui, ei au făcut să se înalțe la Dumnezeu strigătul săracului,
I-au îndreptat luarea minte la strigătul celui nenorocit. Dacă el dă pace, cine poate să o tulbure? Dacă își ascunde el fața, cine poate să-l vadă? La fel se poartă fie cu un popor, fie cu un om, pentru ca nelegiuitul să nu mai stăpânească și să nu mai fie o cursă pentru popor. Căci a zis el vreodată lui Dumnezeu, am fost pedepsit, nu voi mai păcătui. Arată-mi ce nu văd, dacă am făcut nedreptăți, nu voi mai face? Oare după părerea ta va face Dumnezeu dreptate? Tu lepezi, tu alergi, nu eu. Spune dar ce știi. Oamenii cu pricepere vor fi de partea mea, înțeleptul care mă ascultă va gândi ca mine. Iov vorbește fără pricepere și cuvântările lui sunt lipsite de judecată. Să fie încercat, dar mai departe, fiindcă răspunde ca cei răi, căci adaugă la greșelile lui păcate noi, bate din palme în mijlocul nostru, își înmulțește cuvintele împotriva lui Dumnezeu. Iov, capitolul 35. Elihu a luat din nou cuvântul și a zis: Îți închipuiești că ai dreptate și crezi că te îndreptățești înaintea lui Dumnezeu când zici: la ce-mi folosește, ce câștig am că nu păcătuiesc? Îți voi răspunde și la aceasta ție și prietenilor tăi totodată. Uită-te spre ceruri și privește. Vezi norii cât de sus sunt față de tine? Dacă păcătuiești, ce rău îi faci lui? Și când păcatele ți se înmulțesc, ce îi faci lui? Dacă ești drept, ce îi dai lui? Ce primește el din mâna ta? Răutatea ta nu poate vătăma decât semenului tău. Dreptatea ta nu folosește decât fiului omului. Oamenii strigă împotriva mulțimii apăsătorilor, se plâng de sinicia multora, dar niciunul nu zice: unde este Dumnezeu făcătorul meu, care ne insuflă cântări de veselie noaptea, care ne învață mai mult decât pe dobitoacele pământului și ne dă mai multă pricepere decât păsărilor cerului? Să tot strige ei atunci, căci Dumnezeu nu răspunde din pricina mândriei celor răi. Degeaba strigă, căci Dumnezeu n-ascultă, cel atotputernic nu ia aminte. Măcar că zici că nu-l vezi, totuși pricina ta este înaintea lui. Așteaptă-l, dar pentru că mânia lui nu pedepsește încă, nu înseamnă că puțin îi pasă de nelegiuire, așa că Iov își deschide gura degeaba și spune o mulțime de vorbe fără rost. Iov, capitolul 36. Elihu a urmat și a zis: așteaptă puțin și voi urma, căci mai am încă de vorbit pentru Dumnezeu. Îmi voi lua temeiurile de departe și voi dovedi dreptatea ziditorului meu. Fii încredințat, cuvântările mele nu sunt minciuni, ci ai a face cu un om cu simțăminte curate. Dumnezeu este puternic, dar nu leapă de pe nimeni, și este puternic prin tăria priceperii lui. El nu lasă pe cel rău să trăiască și face dreptate celui nenorocit. Nu-și întoarce ochii deasupra celor fără prihană și îi pune pe scaunul de domnie cu împărații. Îi așează pentru totdeauna ca să domnească. Se întâmplă să cadă în lanțuri și să fie sprinși în legăturile nenorocirii. Le pune înainte faptele lor, fără de legile lor, mândria lor. Îi înștiințează ca să se îndrepte, îi îndeamnă să se întoarcă de la nelegiuire. Dacă ascultă și se supun, își sfârșesc zilele în fericire și anii în bucurie. Dacă n-ascultă, pierd uciși de sabie, mor în orbirea lor. Nelegiuiții se mânie nu strigă către Dumnezeu când îi înlănțuie, își pierd viața în tinerețe, mor ca cei desfrânați. Dar Dumnezeu scapă pe cel nenorocit prin nenorocirea lui și prin suferință îl înștiințează. Și pe tine te va scoate din strâmtoare, ca să te pună la loc larg în slobozenie de plină. Și masa ta va fi încărcată cu bucate gustoase, dar dacă ți aperi pricina ca un nelegiuit, pedeapsa este nedezlipită de pricina ta. Supărarea să nu te împingă la batjocură și mărimea prețului răscumpărării să nu te ducă în rătăcire. Oare ar ajunge strigătele tale să te scoată din necaz și chiar toate puterile pe care le-ai putea desfășura? Nu suspina după noapte care ia popoarele din locul lor. Ferește de să faci rău,
că suferința te îndeamnă la rău. Dumnezeu este mare în puterea Lui. Cine ar putea să învețe pe alții ca El? Cine îi cere socoteală de căile Lui și cine îndrăznește să-i spună, faci rău? Nu uita să lauzi faptele Lui, pe care toți oamenii trebuie să le mărească. Orice om le privește, orice muritor le vede de departe. Iată ce mare e Dumnezeu, dar noi l-am putea pricepe, numărul anilor Lui nimeni nu l-a pătruns, căci El trage la El picăturile de apă, le preface în abur și dă ploaia, pe care norii o strecoară și o picură peste mulțimea oamenilor. Și cine poate pricepe ruperea norului și bubuitul cortului său? Iată, El își întinde lumina în jurul Lui și acopere adâncimile mării. Prin aceste mijloace El judecă popoarele și dă belșug de hrană. Ia fulgerul în mână și-l aruncă asupra potrivnicilor Lui. Dă de veste că e de față printr-un bubuit și până și turmele îi simt apropierea. Iov, capitolul 37. La auzul acestor lucruri îmi tremură inima de tot și sare din locul ei. Ascultați trăsnetul tunetului său, bubuitul care iese din gura lui. Îl rostogolește pe toată întinderea cerurilor și fulgerul lui luminează până la marginile pământului. Apoi se aude un bubuit, tună cu glasul lui măreț. Și nu se mai oprește fulgerul de îndată ce răsună glasul lui. Dumnezeu tună cu glasul lui în chip minunat, face lucruri mari pe care noi nu le înțelegem. El zice zăpezii, cas pe pământ, zice același lucru ploii, chiar și celor mai puternice ploi. Pecetluiește mâna tuturor oamenilor, pentru ca toți să se recunoască de făpturi ale lui. Fiara sălbatică se trage într-o peșteră și se culcă în vizuina ei. Vijelia vine de la miază zi și frigul din vânturile de la miază noapte. Dumnezeu, prin suflarea lui, face gheața și micșorează locul apelor mari. Încarcă norii cu aburi și risipește scânteietori. Mișcarea lor se îndreaptă după planurile lui pentru împlinirea a tot ce le poruncește el pe fața pământului locuit. Îi face să pară ca un iacu care lovește pământul sau ca un semn al dragostei lui. Iov, ia aminte la aceste lucruri, privește liniștit minunile lui Dumnezeu. Știi cum cârmuiește Dumnezeu norii și cum face să strălucească din ei fulgerul său? Înțelegi tu plutirea norilor, minunile aceluia a căror știință este desăvârșită? Știi pentru ce ți se încălzesc dezmintele când se odihnește pământul de vântul de miază zi? Poți tu să întinzi cerurile ca el, tari ca o oglindă turnată? Arată-ne ce trebuie să-i spunem, căci suntem prea neștiutori ca să-i putem vorbi. Cine îi va da de veste că îi vor vorbi? Dar care este omul care își dorește pierderea? Acum, firește, nu putem vedea lumina soarelui care se lucește în dosul norilor, dar va trece un vânt și îl va curăți. De la miază noapte ne vine aurora și în ce înfricoșată este mărăția care înconjoară pe Dumnezeu. Pe cel atotputernic nu-l putem ajunge, căci este mare în tărie, dar dreptul și dreptatea de plină el nu le frânge. De aceea, oamenii trebuie să se teamă de el. El nu-și îndreaptă privirile spre cei ce se cred înțelepți. Iov, capitolul 38. Domnul a răspuns lui Iov din mijlocul furtunii și a zis: Cine este cel ce îmi întunecă planurile prin cuvântări fără pricepere? Încingeți mijlocul ca un viteaz, ca eu să te întreb și tu să mă înveți. Unde erai tu când am întemeiat pământul? Spune dacă ai pricepere. Cine i-a hotărât măsurile, știi? Sau cine a întins frânghia de măsurat peste el? Pe cine sunt sprijinite temeirile lui? Sau cine i-a pus piatra din capul unghiului atunci când stelele dimineții izbucneau în cântări de bucurie și când toți fiii lui Dumnezeu scoteau strigăte de veselie? Cine a închis marea cu porți când s-a aruncat din pântecele mamei ei, când i-am făcut haina de nori și scutece din întuneric, când i-am pus hotar și când i-am pus zăvoare și porți, când am zis, până aici să vii,
să nu treci mai departe, aici să ți se oprească mândria valurilor tale? De când ești, ai poruncit tu dimineței? Ai arătat zorilor locul lor ca să apuce capetele pământului și să scutere pe cei răi de pe el? Ca pământul să se schimbe ca lutul pe care îi se pune o pecete și toate lucrurile să se arate îmbrăcate ca în haina lor adevărată? Pentru ca cei răi să fie lipsiți de lumina lor și brațul care se ridică să fie zdrobit? Ai pătruns tu până la izvoarele mării sau te-ai plimbat tu prin fundurile adâncului? Ți-ai deschis porțile morții sau ai văzut tu porțile umbrei morții? Ai cuprins tu cu privirea întinderea pământului? Vorbește dacă știi toate aceste lucruri. Unde este drumul care duce la locașul luminii și întunericul unde își are locuința? Poți să le urmărești până la hotarul lor și să cunoști cărările locuinței lor? Știi că atunci erai născut și numărul zilelor tale este mare. Ai ajuns tu până la cămările zăpezii? Ai văzut tu cămările grindinei pe care le păstrezi pentru vremurile de strâmtorare, pentru zilele de război și de bătălie? Pe ce cale se împarte lumina și pe ce cale se împrăștie vântul de răsărit pe pământ? Cine a deschis un loc de scurgere ploii și a însemnat drumul fulgerului și tunetului pentru ca să cadă ploaia pe un pământ fără locuitori, pe un pustiu unde nu sunt oameni, pentru ca să adape locurile pustii și uscate și să aibă să încolțească și să răsară iarba? Are ploaia, tată? Cine dă naștere picăturilor de rouă? Din al cui sân iese gheața și cine naște promoroaca cerului, ca apele să se îngroașe ca o piatră în fața adâncului să se întărească? Poți să înlozi tu legăturile găinușei sau să destaci frânghiile Orionului? Tu faci să iasă la vremea lor semnele zodiacului și tu cârmuiești ursul mare cu puii lui? Cunoști tu legile cerului sau tu îi o rânduiești stăpânirea pe pământ? Îți înalți tu glasul până la nori ca să chemi să te acopere râuri de ape? Poți tu să arunci fulgerile ca să plece? Îți zic ele, iată-ne. Cine a pus stăpânire în negura norilor sau cine a dat pricepere întocmirii văzduhului? Cine poate să numere norii cu înțelepciune și să verse burduflurile cerurilor pentru ca să înceapă pulberea să facă noroi și bulgării de pământ să se lipească împreună? Tu izgonești plada pentru leoaică și tu potolești foamea puilor de lei când stau ghemuiți în viziunile lor, când stau la pândă în culcușul lor? Cine pregătește corbului hrana când puii lui strie spre Dumnezeu, când umblă rătăciți și flămânzi? Iov, capitolul 39. Știi tu când își fac caprele sălbatice puii? Vezi tu pe cerboaice când fată? Numeri tu lunile în care sunt însărcinate și cunoști tu vremea când nasc? Ele se pleacă, fată puii, și scapă iute de durerile lor. Puii lor prin vlagă și cresc sub cerul slobod, pleacă și nu se mai întorc la ele. Cine a lăsat slobod măgarul sălbatic, izbăvindu-l de orice legătură? I-am dat ca locuință pustiul și pământul sărac ca locaș. El râde de zarfa cetăților și n-aude strigătele stăpânului care îl mână. Străbate munții ca să-și găsească hrana și umblă după tot ce este verde. Vrea bivolul sălbatic să fie în slujba ta și stă el noaptea la iezlea ta? Îl poți lega tu cu o funie ca să tragă la o brazdă? Merge el după tine ca să grăpeze bulgării din văi? Te încrezi tu în el pentru că puterea lui este mare și îi lași tu grija lucrărilor tale? Te lași tu pe el pentru căratul rodurilor tale ca să le strângă în aria ta? Aripa struțului bate cu veselie, de-i zice că este aripa și penișul berzei, dar struțoaica își încredințează pământului ouăle și le lasă să se încălzească în nisip. Ea uită că piciorul le poate strivi, că o fiară de câmp le poate călca în picioare. Este aspră cu puii săi, de parcă nici n-ar fi a ei, că s-a trudit degeaba, nu-i pasă nici de cum, căci Dumnezeu nu i-a dat înțelepciune și nu i-a dat parte de pricepere. Când se scoală și pornește, râde de cal și de călărețul lui. Tu dai putere calului și îmbraci gâtul cu o coamă ce fâlfâie. Tu îl faci să sară ca lăcusta,
Neghezatul lui puternic răspândește groaza, scurmă pământul și mândru de puterea lui se aruncă asupra celor înarmați. Își bate joc de frică, nu se teme și nu se dă înapoi dinaintea săbiei. Zgândărește tolba cu săgeți pe el, sulița și lancea strălucesc, fierbe de aprindere, mănâncă pământul, n-are astâmpări când răsună trâmbița. La sunetul trâmbiței parcă zice, înainte, de departe miroase bătălia, glasul lui ca un tunet al căpetenilor și strigătele de luptă. Oare prin priceperea ta își ia uliul zborul și întinde aripile spre miază zi? Oare din porunca ta se înalță vulturul și își așează cuibul pe înălțimi? El locuiește în stânci, acolo își are locuința, pe vârful zimțat al stâncilor și pe vârful munților, de acolo descoperă el prada și își cufundă privirile în depărtare după ea. Puii lui îi beau sângele și acolo unde sunt hoituri, acolo îi și vulturul. Iov, capitolul 40. Domnul a vorbit lui Iov și a zis: Ești încredințat acum, tu, care vorbești împotriva celui atotputernic? Tu care muștri pe Dumnezeu, mai ai vreun răspuns de dat? Iov a răspuns Domnului și a zis: Iată, eu sunt prea mic, ce să-ți răspund? Îmi pun mâna la gură. Am vorbit odată și nu voi mai răspunde, de 2 ori și nu voi mai adăuga nimic. Domnul a răspuns lui Iov din mijlocul furtunii și a zis: Încingeți mijlocul ca un viteaz, ca eu să te întreb și tu să mă înveți. Vrei să nimicești până și dreptatea mea și să mă osândești ca să-ți scoți dreptatea? Ai tu un braț ca al lui Dumnezeu și ai un glas de tunet ca al lui? Împodobește-te cu mărăție și mărime, îmbracă-te cu strălucire și cu slavă. Varsă-ți valurile mâniei tale și doboară cu o privire pe cei trufași. Smerește cu o privire pe cei trufași, zdrovește pe loc pe cei răi, ascunde-i pe toți împreună în țărână, învelește-le fața în întuneric, și atunci voi aduce și eu lauda puterii dreptei tale. Uită-te la ipopotamul căruia i-am dat viață ca și ție, el mănâncă iarbă ca boul. Uită-te ce tărie are în coapse și ce putere are în mușchii pândecelui său. Își îndoaie coada tare ca un cedru și vinele coapselor lui sunt întrețăsute. Oasele lui sunt ca niște țevi de aramă, mădularele lui sunt ca niște drugi de fier. El este cea mai mare dintre lucrările lui Dumnezeu, cel ce l-a făcut l-a înzestrat cu o suliță. El își găsește hrana în munți, unde se joacă toate fiarele câmpului. Se culcă sub lotus, în mijlocul trestierilor și mlaștinilor, desișul lotusului îl acoperă cu umbra lui, sărcile pârâului îl înconjoară. Dacă se întâmplă ca râul să iasă din matcă, el nu fuge. Chiar dacă s-ar năpusti Iordanul în gâtlejul lui, el ar rămâne liniștit. Crezi că îl poți prinde lovindu-l în față, sau crezi că îi vei putea străpunge nasul cu ajutorul lațurilor? Iov, capitolul 41. Poți tu să prinzi leviatanul cu undița, sau să-i legi limba cu o funie? Îi vei putea petrece papura prin nări, sau să-i străpungi cu un cârlig falca? Îți va face el multe rugăminți, îți va vorbi el cu un glas dulce, va face el un legământ cu tine ca să-ți fie rob pe vecie. Te vei juca tu cu el ca și cu o pasăre, îl vei lega tu ca să-ți înveselești fetele. Fac pescarii negoți cu el, îl împart ei între negustori, îi vei acoperi pielea cu țepușe și capul cu cânci. Ridică-ți numai mâna împotriva lui și nu-ți va mai veni gust să lovești. Iată că ești înșelat în așteptarea ta de a-l prinde, numai să-l vezi și cazi la pământ. Nimeni nu este atât de îndrăzneț ca să-l întărâte. Cine mi s-ar împotrivi în față? Cui sunt dator ca să-i plătesc? Sub cer totul este al meu. Vreau să mai vorbesc iarăși de mădularele lui și de tăria lui și de frumusețea întocmirii lui. Cine îi va putea ridica veșmântul? Cine va putea pătrunde între fălcile lui? Cine va putea deschide porțile gurii lui? Șirurile dinților lui cât sunt de înspăimântătoare. Scuturile lui mărețe și puternice sunt unite împreună ca printr-o pecete.
se țin unul de altul și nici aerul n-ar putea trece printre ele. Sunt ca niște frați care se îmbrățișează, se apucă și rămân nedespărțiți. Strănuturile lui fac să strălucească lumina, ochii lui sunt ca geana zorilor, din gura lui țâșnesc flăcări, scapă scântei de foc din ea. Din nările lui iese fum, ca dintr-un vas care fierbe, ca dintr-o căldare fierbinte. Suflarea lui aprinde cărbunii și gura lui aruncă flăcări. Tăria lui stă în gurmaz și înaintea lui sare groaza. Părțile lui cele cărnoase se țin împreună, ca turnate pe el neclintite. Inima lui este tare ca piatra de moară care stă de desubt. Când se scoală el, tremură vitejii și spaima îi pune pe fugă. Degeaba este lovit cu sabia, că sulița, săgeata și pavăza nu folosesc la nimic. Pentru el fierul este ca paiul, arama ca lemnul putred. Săgeata nu pune pe fugă, pietrele din praștie sunt ca pleava pentru el. Nu vede în gheoagă decât un fir de pai și râde la șuieratul săgeților. Sub pântecele lui sunt niște țepe ascuțiți. Ai zice că este o grapă întinsă peste noroi. Face să clocotească fundul mării ca un cazan și îl clatină ca pe un vas plin de mir. În urmă, el lasă o cărare luminoasă și adâncul pare ca pletele unui bătrân. Pe pământ nimic nu este stăpân, este făcut ca să nu se teamă de nimic. Privește cu dispreț tot ce este înălțat, este împăratul celor mai mândre dobitoace. Iov, capitolul 42. Iov a răspuns Domnului și a zis: Știu că tu poți totul și că nimic nu poate sta împotriva gândurilor tale. Cine este acela care are nebunia să-mi întunece planurile? Da, am vorbit fără să le înțeleg, de minuni care sunt mai presus de mine și pe care nu le pricep. Ascultă-mă și voi vorbi, te voi întreba și mă vei învăța. Urechea mea auzise vorbindu-se de tine, dar acum ochiul meu te-a văzut. De acum mi-e scârbă de mine și mă pocăiesc în țărână și cenușe. După ce a vorbit Domnul aceste cuvinte lui Iov, a zis lui Elifaz din Teman: Mânia mea s-a aprins împotriva ta și împotriva celor doi prieteni ai tăi, pentru că n-ați vorbit așa de drept de mine, cum a vorbit robul meu Iov. Luați acum 7 viței și 7 berbeci, duceți-vă la robul meu Iov și aduceți o ardere de tot pentru voi. Robul meu Iov să se roage pentru voi și numai în vederea lui nu vă voi face după nebunia voastră, căci n-ați vorbit așa de drept despre mine, cum a vorbit robul meu Iov. Elifaz din Teman, Bildad din Șuah și Țofar din Naama s-au dus și au făcut cum le spusese Domnul. Și Domnul a ascultat rugăciunea lui Iov. Domnul l-a adus pe Iov iarăși în starea lui de la început, după ce s-a rugat Iov pentru prietenii săi. Și Domnul i-a dat înapoi îndoit decât tot ce o avusese. Frații, surorile și vechii prieteni ai lui Iov au venit toți să-l vadă și au mâncat cu el în casă. L-au plâns și l-au mângâiat pentru toate nenorocirile pe care le trimisese Domnul peste el și fiecare i-a dat un chesita și un inel de aur. În cei din urmă anei săi, Iov a primit de la Domnul mai multe binecuvântări decât primise în cei dintâi. A avut 14.000 de oi, 6.000 de cămile, 1.000 de perechi de boi și 1.000 de măgărițe. A avut 7 fii și 3 fete. Celei dintâi i-a pus numele Emima, celei de-a doua Cheția și celei de-a treia Keren Hapuc. În toată țara nu erau femei așa de frumoase ca fetele lui Iov. Tatăl lor le-a dat o parte de moștenire printre frații lor. Iov a mai trăit după aceea 140 de ani și a văzut pe fiii săi și pe fiii fiilor săi până la al 4-lea neam. Și Iov a murit bătrân și sătul de zile.